Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. O, da, bum, suntem live în seara de cripto, episodul 20 din sezonul 9. Toți renunță la cripto, se repetă istoria. Ne vom întoarce la bază în acest live și vom discuta despre ce cred că urmează în zona de criptomonede. Vom analiza din toate punctele de vedere ce se întâmplă cu Bitcoin și toată zona de criptomonede. În acest live ne vom uita la indicatori interesanți pentru a vedea dacă se repete istoria și momentul când majoritatea investitorilor dintr-o piață renunță la acel asset sau la toată piața respectivă. Cumva suntem aproape de un subsol și o ieșire dintr-o zonă de bear destul, să zicem, de agresivă și rapidă în 2026 în ceea ce înseamnă
zona de cripto. Vorbim și despre perspective, ce cred că urmează după ce găsim bottom-ul, dacă rămâneți aici până la final. Discutăm și despre piețele financiare clasice, deoarece Kevin Warsh a avut un discurs destul de interesant la forumul Băncii Europene din Sintra și vom vedea ce a zis el acolo, pentru că face parte din toată această poză pe care o vom discuta imediat în ceea ce înseamnă cripto. Toată lumea renunță. Dacă aveți prieteni care vor să renunțe la investiții sau la investițiile în criptomonede, dați acest link, deoarece o să audă lucruri interesante care poate o să-l facă să nu renunțe la acest spațiu sau cumva să se gândească în continuare la a investi în zona de criptomonede. Nu toată, depinde după riscul fiecăruia și tot așa după cum știți mai departe. O să discutăm desigur și despre ce subiecte vreți voi, o să luăm toate piețele financiare la rând, o să ne uităm și la metale, o să ne uităm și la bursă, deoarece s-au întâmplat chestii interesante. Cele mai mari instituții financiare ale lumii își fac stablecoin, deci războiul stablecoin-urilor a început, da, și asta vom discuta, deoarece Circle a fost destul de impactat. Mai acumulez, nu mai acumulez Circle, voi arăta imediat ce plan am în ceea ce înseamnă asta. Vă arăta ce plan am în ceea ce înseamnă Bitcoin, Ethereum și toată zona de criptomonede și desigur vom analiza și Wall Street cheat sheet-ul și mulți alți indicatori interesanți care ne pot arăta dacă suntem aproape de un subsol sau mai urmează încă o corecție destul de mare pentru Bitcoin, similar ca în cazurile precedente de bear market. Vom discuta despre ciclul de 4 ani, dacă el este relevant și acel bottom pe care toată lumea îl așteaptă în octombrie se va face, adică bottom-ul respectiv se va face în zona septembrie-octombrie 2026. Vom discuta despre toate astea și despre orice nelămurire aveți. Vom aborda și subiectul Mica, deoarece ați văzut, nu s-a schimbat nimic pentru România, șoc și groază, deoarece în continuare puteți intra și pe Binance, dar și pe Bybit global, dar și pe alte exchange-uri globale. Vă voi spune imediat de ce. De ce? Răspunsul este în mare parte pentru că România întotdeauna e un pic în spatele lucrurilor față de alte țări europene, unde toate companiile astea aveau o prezență fizică. Cumva poate ne ajută acest lucru. În momentul de față vom discuta și despre asta cât mai durează, da? Adică la un moment dat probabil și în România se va termina povestea dacă aceste exchange-uri nu-și vor lua licența mică. Bybit are și după cum vedeți aici, desigur aveți linkul Bybit. Au fost multe chestii cu Mica pe Twitter, când te uiți, multe dezinformări, numai fiecare. Hai pe exchange-ul ăla, hai pe exchange-ul ăsta, hai pe exchange-ul ăla, hai pe exchange-ul ăsta. V-am zis, nu vă panicați, deoarece așa faceți greșeli. Am văzut că mulți dintre voi deja ați făcut ceva greșeli la mutarea monedelor, deci nu vă panicați în ceea ce înseamnă când să-ți muți fondurile, dacă Binance nu te anunță că trebuie să le muți sau Bybit nu te anunță sau alte exchange-uri nu te anunță că trebuie să le muți, nu înseamnă neapărat că trebuie să te grăbești imediat. Clar că poate ai vrea să te muți pe un exchange reglementat pe Uniunea Europeană. Dacă rămâi pe un exchange nereglementat, cumva e fix cum era și înainte, că nici înainte nu era reglementat în Uniunea Europeană. Adică e fix același lucru și spui fondurile într-un potențial risc pe care l-ai avut și până acum. Adică dacă până acum țineai banii pe Binance, nu era reglementat, da? Și toate astea nu erau reglementate sau erau reglementate în alte jurisdicții, în niciun caz în zona Uniunii Europene. Deci, fără grabă, da, în ceea ce înseamnă cum le muți imediat, faci greșeli. E ușor, deoarece nu se termină lumea, după cum ați observat, chiar nu se termină lumea. Și pentru România îmi pare că nu s-a schimbat mare lucru, cel puțin momentan. Că se poate schimba. Da, că tu ai vrea să muți poate fondurile respective într-un exchange mai friendly sau într-un portofel rece, am zis-o data trecută, e o chestie pe care ai putea să o faci. Dacă vrei să fii, să zicem, cu gândul un păcat că fondurile pe un exchange reglementat în Uniunea Europeană. În România ați văzut că este haos total în continuare, a fost o căldură foarte mare. În Olanda a trecut, a venit în România căldura respectivă 38 de grade, am văzut că s-a dat pe la știri, domnule, mamă, ce căldură mare în România, mă, că a fost și în Olanda și în Franța, ok. Și oricum în România au mai fost călduri de genul ăsta, nu e să zici că n-au mai fost. Plus că românii mai au aer condiționat. Aici în Olanda foarte, foarte puțini cu aer condiționat, deoarece regulile de construcție a aerului condiționat sunt foarte stricte aici în Olanda și îmi vine să strănut, trebuie să mă uit în lumină. E bine că am destul de multă lumină aici. Da, discutăm și despre România. Ați văzut că încă nu avem prim-ministru și nimeni nu vrea să fie prim-ministru în România, iar Nicușor Dan pare pierdut în spațiu.
în momentul de față, a mai declarat că el știe ce face și dacă a luat niște mutări pe care le-a făcut, nu le-a făcut de drag, cum vă explicam eu data trecută, că posibil să nu le-ai făcut de drag, ci din alte perspective. Dacă sunteți aici pe chat, lăsați un comentariu, dacă mai sunteți aici pe chat, lăsați un comentariu, după performanțele, să zicem, destul de slabe din piața de cripto, dar destul de bune din piața de acțiuni, lăsați un comentariu să spuneți dacă renunțați. Avem și acest poll aici, subsol macro pentru Bitcoin, aici sau merge mai jos, îl puteți vota. Vă reamintesc că majoritatea are dreptate de cele mai multe ori de 2 ori, la jumatea unui bear și la jumatea unui bull market. În rest, majoritatea greșește. Vezi cazurile 2022 când toți erau bearish, vezi cazurile 2018-2019 când toți erau bearish, vezi cazuri sau când toți erau foarte pozitivi în 2025 sau în 2021 sau în 2017 și tot așa, da? Discutăm și despre on-chain, doar ce se întâmplă chestii pe Ethereum, ca de fiecare dată, numai prețul nu crește, da? Discutăm și despre luna asta care a închis destul de slab, oricum vă ziceam data trecută, din punctul meu de vedere rămâne scenariul cu capcană pentru Bitcoin și pentru Ethereum, capcană pentru urși, desigur, în această lună, închidere de lună iunie, care a fost una foarte slabă. S-a mai întâmplat în trecut, da, s-a mai întâmplat în 2022 o închidere similară de lună, unii fac acum comparații cu 2018, eu zic că mai aproape de 2022 la nivel de închidere sub 55 EMA pe monthly și ne vom uita imediat. Deci cred că este o capcană, cel puțin pe termen scurt și în iulie, poate chiar august, piața de cripto toată posibil să aibă un bounce. Acum nu înseamnă că e bounce-ul respectiv de final de bear, vom discuta și care sunt zonele la care să ne uităm pentru un final de bear în ceea ce înseamnă Bitcoin imediat, cum ziceam, ne întoarcem la bază și facem analize, să zicem, mai complexe, similar ca în berurile precedente, în care analizele respective au ajutat destul de mult. Acum mulți se gândesc să cumpere mai jos, mulți se gândesc să aștepte, mulți intră deja, vom discuta și ce scenariu am eu personal și ce vreau să fac eu și ce ați putea face și voi din perspectiva profilului vostru de risc, dar și faptului dacă dețineți Bitcoin sau dețineți altcoin sau dețineți multe alte chestii. Da. Cripto n-a performat, altcoin-urile n-au performat aproape deloc, dar cumva piața îți dă șansa să ți-l rebalancezi în momentul de față, să mai ai și Bitcoin, care momentan vine la o zonă cât de cât bună, să mai ai și ETH, care vine la o zonă bună dacă n-ai avut până acum. Iar pentru ceilalți, să zicem, care zic ok, cât mai crește Ethereum, mai ai avut șansa să-l vinzi la 4.000 și fix asta ziceam. Dacă nu vrei să-l ții pe termen lung, înseamnă că nu poți să-l ții nici la 4.000, nici la 1.500, nici la 2.000, nici la 10.000 și nici la o altă sumă. Da? Dacă te enervează, să zicem, o poziție și ea crește la un moment dat și crezi că vrei să scapi de ea, poți să scapi de ea și să rămâi împăcat. Dar pe urmă poziția aia posibil să performeze bine peste ceva ani. Bun. Mai departe, mai departe, poate se schimbă și pe la ei lucrurile acum cu Micar, nu înseamnă că a murit X-Portal încă, nu știu ce să zic, nu știu ce să zic despre X-Portal și tot ecosistemul, să zicem, în ceea ce privește piața de cripto. Văd că zice cineva că erai cu Tada, în sus în jos. Din nou, monedele pe care le cumpăr eu, Tada, când l-am cumpărat, am făcut 10-15x. Nu zic, să zicem, din punctul ăsta de vedere, dar știi foarte bine că nimic de aici nu este sfat financiar. Eu fac ce cred eu că trebuie să fac, pot să am și poziții bune, pot să am și poziții rele, în ceea ce înseamnă orice investiție pe care o fac eu. Transparența rămâne ca de fiecare dată. Puteți să vedeți și pozițiile bune. Cu Tada am făcut bani și am și vândut și v-am și zis că am vândut. Au fost altele, să zicem, care au mai avut performanțe mai proaste, de exemplu, cum ar fi TIA, de exemplu, care e foarte joasă, sau Theta, sau altele din portofoliu de altcoin-uri. Nu știu ce zice lumea Tada, că am și zis că am cumpărat, am făcut 10x, am și vândut, am și zis că am vândut. Adică din nou, dar niciodată n-am zis că ar trebui să cumpărați o monedă sau alta, întotdeauna încerc să fac analiza pe cât pot eu să o fac. Dar înțeleg, cineva trebuie să dea cumva hate pentru deciziile pe care le-a luat. Dacă vreți, puteți să-mi dați mie, nu e niciun fel de problemă, o puteți face atâta timp cât rămâne, să zicem, la nivel fără înjurături. Că dacă începem cu înjurături, pe urmă, nu mai avem ce să facem, da? Bun. Și din nou, niciodată nu m-am dat la întors să citesc comentarii sau să spun momentele când am greșit sau momentele când am făcut bine. De cele mai multe ori discutăm despre momentele despre care am greșit mai mult decât despre momentele în care poate am făcut bine. Bun, mergem mai departe și ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă. E vorba că poți ține ETH la 2000-1500, dar nu la 300-500.
Deci poți să ții ETH la 2000-1500, dar nu la 300-500. Păi și care e marea diferență dacă e 1500 sau 300-500? Adică nu mi se pare o mare diferență. Depinde unde ai cumpărat. Dacă ai media pe la 1500, poate e mai bine pentru tine psihologic. Dacă o ai la 3000, pe urmă poți să adaugi mai multe ETH. Ce vrei să faci tu, să zicem? Vrei să acumulezi ETH și să faci un stack de ETH? Adică ai un target. Să zicem că ai un target de ETH. Să zicem că ai 100 de ETH targetul tău. Zicem că în momentul de față ai 20 sau ai 30 sau ai 10 sau ai 50 sau targetul tău e 1000 de ETH, habar n-am. Cu cât prețul, să zicem, poate să fie mai scăzut, cu atât poți să-ți atingi targetul respectiv mai rapid. Acum, nu știi neapărat cât va rămâne sub prețul tău de intrare sau cât va rămâne în lateral ETH. Adică poți să stea o perioadă mai lungă de timp. De asta investițiile pe care le faci în ceva pe care înțelegi cât de cât și la un risc cât de cât pe care poți să ți le asumi. Orice investiție poate să dea rezultat sau poate să dea pierdere în final. Mai ales dacă, nu știu, stai un an, 2, 3 și pe urmă vinzi, cum au făcut unii. Uite, de exemplu, Sailor a cumpărat Bitcoin de la 15.000, imaginați-vă, de Sailor e un investitor pe Bitcoin mai prost decât noi. Ce înseamnă asta? Înseamnă că el a cumpărat Bitcoin de pe la $15.000, avea un average la un moment dat la 30.000 și și-a urcat average-ul respectiv la 77-80.000, cât mai are în momentul de față, nu știu, undeva pe acolo, în zona respectivă. Și acum Sailor a anunțat ceea ce vă ziceam din 2022, dacă ați urmărit podcasturile cu Mr. Spread pe Twitter, când îi ziceam că o să vândă la un moment dat Sailor și toată lumea era șocată că cum nu poate să vândă Sailor. Ba da, la ce, să zicem, acțiune a făcut compania și apoi mai departe că a adăugat peste ea STRC-ul. Un alt, să zicem, activ de risc care amplifică leverage-ul în ceea ce înseamnă Bitcoin, era inevitabil ca el la un moment dat să înceapă să vândă. Am mai vândut și în 2022, dacă mai țineți minte, ceva Bitcoin, dar apoi a cumpărat foarte mult înapoi. Acum am văzut că Sailor a decis să iasă din povestea asta prin a face o sumă de cash de 1,2 miliarde de dolari prin posibilitatea de a vinde și ceva Bitcoin. Nu știm neapărat dacă va face asta sau nu, dar a scos posibilitatea pe masă, ceea ce înseamnă că sunt șanse mari să se întâmple, ceea ce e absolut normal. Adică faci o investiție, vrei să și-o vinzi, nu? Acum că o vinde în minus, probabil, nu? Că dacă tot a cumpărat Bitcoin și are un preț mediu undeva spre 77.000, dacă o vinde pe la 58.000 sau la 50.000, nu numai că o vinde acolo, dar și duce prețul mai jos. Adică stack-ul lui și scade și atunci și compania lui are și mai multe probleme, da? Ce trebuia să facă? Trebuia să vândă mult mai devreme, cum am făcut și noi de aici, da? Când s-a dus peste 100.000. Să vinzi măcar o parte, bă, adică ce faci? Cumperi la orice preț? El a zis cumpărăm la orice preț Bitcoin. Păi cum putea să meargă asta pe termen lung? Înțelegi? Și acum e în situația asta în care el o să vândă pe minus. Și făceam și o glumă pe Twitter că este un investitor de cripto la fel ca noi, să zicem din perspectiva asta, dar din punctul meu de vedere e mai prost. Adică noi o parte am vândut Bitcoin pe plus și în continuare suntem pe poziția de Bitcoin pe plus. El, în momentul ăsta, o să vândă probabil Bitcoin pe ceva minus. Dar odată ce a zis că vinde, piața, să zicem, a crescut. Adică a avut un rebound imediat, deoarece Sailor cumva atârnă în momentul de față cu cât Bitcoin pe care îl are și cu toate instrumentele financiare pe care le-a făcut în jurul Bitcoin, atârnă un pic greu, ok? În ceea ce înseamnă Bitcoin și de ce investitorii să mai cumpere Bitcoin. Desigur, nu el duce prețul, deoarece în mare parte a cumpărat OTC, dacă mai țineți minte, și ziceam asta pe care l-am întâlnit la conferința Bitcoin, Peter Schiff, așa, și am vorbit puțin cu el și a zis vindeți Bitcoin-ul, cumpă aur și uite, cumpără aur și data asta ar fi avut dreptate, dar desigur el zice asta de 10 ani de zile și n-a avut dreptate decât în ultimul an, da? Zicea că acum ce o să întâmple cu Bitcoin dacă vinde. În mare parte Sailor nu prea mai controlează, să zicem, dacă el cumpără $1 miliard în Bitcoin, Bitcoin nu se urce prea tare, după cum ați observat, că tot a cumpărat 1 miliard, 2, 3, 9, unele le cumpără pe spot, dar foarte puțin, dar mare majoritate le cumpără pe OTC. Probabil vânzările o să fie similare, plus volumele Bitcoin sunt foarte mari și Sailor nu prea are cum să aibă un impact. Ce? Poate să aibă un impact mai mare asupra prețului Bitcoin și asta o să intre și în analiza pe care o facem în următoarele minute, sunt ETF-urile, da? ETF-urile pe spot, acolo din punctul meu de vedere se va duce cum va evolua Bitcoin în următorii ani, deoarece e destul de clar că așa asta controlează Bitcoin în momentul de față, da? Controlează ETF-urile, deoarece ați văzut, ele cumpără și spot, dar și vând.
Acum mulți sunt șocați de ce ETF-urile astea vând și ele, unele pe minus, da, unele pe plus sau unele pe break-even. Așa fac de obicei aceste instituții financiare, intră cu miliarde, ies cu miliarde când văd ei că, să zicem, un asset nu mai are randamentul respectiv. Asta fac și în acțiuni, adică în acțiuni îți intră peste 2 săptămâni cu 5 miliarde, îți ies în a 7-a săptămână cu încă 5 miliarde înapoi. Înțelegi? Dacă ei cred, să zicem, în momentul ăla că un asset va merge mai jos, da? Și e în trend descent. Nu înseamnă că nu vor mai intra înapoi, da? Cumva aceste instituții financiare vor controla prețul Bitcoin în viitor. De asta și teoria că ciclurile de 4 ani, la un moment dat în timp, vor fi decalate sau se vor pierde de tot, deoarece în marea majoritate a timpului, dacă ați observat, aceste cicluri de 4 ani au fost cumva duse într-o anumită direcție de exchange-urile de criptomonede, da? Și asta îți arată cât de pueril este acest spațiu de criptomonede dacă poți să faci de fiecare dată fie un Black Swan și să bagi lichiditatea când vrei tu pe Bitcoin ca să poți să-i faci bull market. Există o cheie în tot ce înseamnă acest ciclu pe Bitcoin care urmează și cheia este desigur dominanța Bitcoin despre care ne vom uita imediat. Acolo e cheia la care mulți investitori nu se uită în momentul de față spre deosebire de ciclurile precedente și asta va dăuna foarte tare Bitcoin în perioada viitoare. Nu neapărat dăuna să ducă la 0 sau nu știu, la 20.000, 30.000, habar n-am, la sumele respective, cu toate că mereu este posibilitate, dar o să-i dăuneze, să zicem, la nivel de creștere treaba asta, pentru că dominanța respectivă, când avea acea ciclicitate pe zonele de altcoin season, nu făcea lichiditate, desigur, pentru Bitcoin. Asta era ideea. Acum, nemai având acel instrument pentru exchange-uri să faci acea lichiditate pentru Bitcoin, o să fie din ce în ce mai complicat să strângi lichiditate pentru a aduce Bitcoin din nou într-un bull market foarte mare, plus că acum ai și instituțiile financiare macro. Da? Așa asta e o chestie, cheia este dominanța. Bun. Cum pot trece peste durerea și pierderile provocate din piața cripto? M-a rupt în două, suntem în bear market și nu știu dacă ne mai revenim vreodată. Întotdeauna într-o regiune de bear nu crezi că îți vei mai reveni vreodată, că de asta îți face și o piață, asta îți face de obicei. O să ne uităm pe Wall Street Cheat Sheet. Țineți cont că ne uităm pe Wall Street Cheat Sheet, pe care, uite, vă arăt aici imediat. Toată lumea zicea cum că toți ar trebui să facă bani din aceste piețe financiare, că înțeleg asta, înțeleg acest Wall Street Cheat Sheet. După cum puteți observa, psihologia e mult mai adâncă de atât, adică nu e neapărat doar graficul ăsta sau, după cum vă explicam eu în trecut, nu e neapărat faptul că dacă ești în regiunea asta de aici panică, încapitulare, anger sau depression, nu poți sta aici multă vreme, adică în regiunea asta. Nu trebuie neapărat să ieși din ea imediat, din range-ul ăsta, din zona de depresie sau din zona de panică sau chiar din zona de thrill și euforia. Poate să rezistă o perioadă mai lungă de timp decât în cazurile precedente, da? De aici. Dar, desigur, toată lumea, după ce a fost super bullish, toată lumea și toți investitorii erau foarte pozitivi, acum am picat în cealaltă chestie în care suntem super negativiști în ceea ce înseamnă viitorul pe cripto și toată lumea cu care vorbesc, inclusiv din zona asta de influencer cripto sau oameni pe care îi mai întâlnesc, nu mai au, să zicem, încredere în ceea ce se va întâmpla într-un viitor cripto în care prețurile vor mai urca. Și asta cumva îmi dă o speranță în ceea ce înseamnă lucruri, să zicem, pozitive în următorii ani pentru cripto, deoarece cu cât mai mulți oameni capitulează din zona de cripto, atunci, desigur, ești într-o postură bună de a avea o revenire. Depinde cum va fi ea, vom discuta imediat, da? Dar dacă vedem aici, după comentariul tău aici, Dani Rom, nu știu cât ai investit în cripto sau ce risc ai avut sau riscurile pe care ți le-ai putut asuma, am vorbit de ele de atâta timp. Dacă bagi toți banii tăi într-o chestie, riscul este foarte mare sau dacă te întinzi prea puternic în chestia respectivă, riscul este prea mare. Nu știu nici ce deții, adică dacă deții Bitcoin sau deții ETH sau deții numai altcoin-uri speculative, ok? Dacă deții, de exemplu, doar altcoin-uri speculative în ceea ce înseamnă cripto, poți să-ți refaci portofoliu acum. Pe unele le cumulezi, de exemplu, ai, 50 de altcoin-uri, mai rămâi 10 din ele care sunt importante. Ca să te poți concentra pe ele, da? Mai adaugi la profilul tău de risc pe care dacă te duci pe danielniță.ro poți să-l faci. Să vezi ce îți asumi, să zicem, la profilul de risc, ca pe ciclul ăsta de bear în care crezi că e atât de rău, să nu renunți, să începi, să zicem, o reconstrucție a portofoliului și să bagi câte puțin de data asta față de cazurile precedente în care probabil ai băgat prea mult deodată, ok? În ceea ce înseamnă o investiție pe care probabil ai făcut-o, da? În zona de criptomonede. Dar
Asta începe cu gândul că dacă ne uităm și la acest comentariu, dar și toate discuțiile pe care le-am în momentul de față cu oameni de peste tot, din toate zonele, ok, cumva pe mine personal mă începe cu gândul că am fi, imediat dacă pot să șterg asta, că am fi undeva în regiunea asta de aici, ok? Și are foarte mare sens asta. De ce? Asta e regiunea de depresie. Iar regiunea de depresie, după cum vedeți aici, my retirement money is lost. Adică banii mei de pensie sunt pierduți, ca să traducem pe românește. How can we pay for all this new stuff? Cum mai pot plăti pentru toate chestiile astea noi pe care le-am cumpărat sau vreau să le cumpăr, cum o să le mai cumpăr, că nu mai am bani. Iar aici I am an idiot, adică sunt un idiot sau am fost un idiot. Adică asta vedeți de cele mai multe ori, că zice majoritatea, în această zonă de depresie, ok? În regiunea asta de aici. De anger am trecut de multă vreme, a zice eu. Aici ușor de market, am trecut de regiunile astea de aici, aici mă refer la crypto overall, că Bitcoin poate să fie prin regiunile astea, rămâne de văzut. Eu mă refer la crypto overall, ca tot ecosistemul cripto. În general, nu mă refer neapărat la Bitcoin, putem vorbi și individual, să zicem, în ceea ce înseamnă altcoin-urile Bitcoin sau alte instrumente financiare. Dar din punctul meu de vedere, zona de depresie are cel mai mult, să zicem, sens în momentul de față, din toate comentariile pe care le văd, din tot ce văd în mediul online, în social media, peste tot, în zona de depresie, care desigur a fost mult mai lungă decât era așteptarea. Adică zona asta de depresie pare mică regiunea asta de aici pe care o vedem și de asta să zicem, mulți zic ok, dacă toată lumea știe asta, cum toți fac bani? Da, dar în zona asta de depresie, dacă ea durează și ai un time-based capitulation și time-based depression, aici majoritatea investitorilor îți renunță în 3, în 5, în 6 ani de zile, îți renunță la investiții și nu-ți mai fac investiții în ceea ce înseamnă cripto sau în ceea ce înseamnă orice instrument financiar care face asta. Și de-a lungul istoriei financiare, cam toate instrumentele financiare și lucrurile importante care s-au tranzacționat au trecut prin cicluri extinse de depresie, ok? Cicluri extinse de depresie. De la S&P 500 care a stat 10-15 ani în lateral, de la aur care a stat 10-15 ani în lateral, de la Nvidia care a stat 10-15 ani în lateral, toate piețe, să zicem, mai importante au stat în ciclicitate de genul ăsta mai devreme sau mai târziu. Unele mai puțin, adică ai cazuri în care stai un an sau 2, ai cazuri în care stai mult mai mult în zona asta de aici de depresie decât, să zicem, ai fi crezut. Deoarece investorul zice, ok, dacă am avut capitularea, ce se întâmplă mai departe? Că investitorul a capitulat de mai multe ori până acum în ceea ce înseamnă prețurile la criptomonede. Înseamnă că ar trebui să ne revenim, nu neapărat. Trece apoi prin anger, care poate să țină și asta o perioadă lungă de timp și apoi și la depresie. Acum, partea bună din acest scenariu pe care îl vezi aici pe cripto e că în sfârșit toată lumea renunță la toată zona de cripto. Mulți cu care vorbesc au și vândut și au zis că nu mai se ating niciodată de zona de criptomonede. Similar cum s-a întâmplat și în 2018-19, de exemplu, sentimentul e mult mai diferit și mult mai apăsat în acest ciclu de bear față de cazurile precedente, de sunt și chestii diferite, deoarece față de 2018 măcar mai așteptai ceva nou, mai așteptai o narativă, mai așteptai o chestie, la fel și în 2022 majoritatea investitorilor știau că trecem pentru bear și ok. Acum sentimentul e și diferit pentru că nu prea mai e la ce să te aștepți în ceea ce înseamnă zona de cripto, adică ce urmează pentru cripto? Ai deja investitori instituționali, ai deja blockchain-ul care s-a construit, ai deja tokenizarea, asta poate să fie, să zicem, dar nu pentru Bitcoin în mare parte. Ce vine, știi? Adică nu mai ai la ceva la care să te uiți din punctul ăsta de vedere, de asta și depresia este un pic mai mare. Plus, că zona de altcoin-uri n-a avut niciun fel de performanță notabilă, a mai avut pe aici pe acolo, dar nu notabilă în toată regiunea asta de aici, care din nou a amplificat față de cazurile precedente, ți-a și amplificat și mai tare ceea ce se întâmplă în regiunile astea de aici de capitulare și de-aia suntem unde suntem în momentul de față. Dar pentru oportuniști, desigur, care au răbdare și înțeleg perioada asta, înțeleg că da, ok, am avut o super performanță în zonei de criptomonede. Înțeleg faptul că majoritatea investitorilor capitulează pe capete în momentul de față, în ceea ce înseamnă cripto, și aici ne referim la investitorii mai vechi în zona de criptomonede. Vedeți mereu că se vinde, toți vor să iasă pe 10.000 de uși în momentul de față.
Investitorii oportuniști, că asta e și zona asta e de oportunitate și nu e ușoară de fiecare dată, deoarece venind din range-urile astea de aici, ești epuizat și din punct de vedere al banilor pe care îi mai ai de investit și din punct de vedere psihologic, deoarece ai trecut prin toate stările astea pe care le vezi aici de mai multe ori, adică nu o singură dată, de mai multe ori. Toată speranța ți-a fost drobită de mai multe ori, nu o singură dată, dar astea sunt caracteristici pe care le vezi de obicei în zonele de bear market, nu doar pe cripto, dar acum le vezi pe cripto pentru că cripto e unde e în momentul de față la nivel de performanță. Dar din range-ul ăsta de maximă depresie ar putea urma ceea ce se numește disbelief și cred din ce în ce mai tare că o să avem în perioada viitoare un raliu de disbelief. Nu știu dacă neapărat anul ăsta, unul să zicem mai sustenabil, dar cel mai probabil o să vină. Acum, ce se întâmplă după o perioadă foarte largă de depresie și foarte largă de ură, din toate punctele de vedere, urăși pe toată lumea, ori toată lumea care e în cripto, urăși pe toți, nu mai vrei să auzi nimic, că ești în depresie de o lungă perioadă, nu mai ai nici fonduri, ții monedele alea pe care le ai sau încerci să faci rost de fonduri măcar mai micuțe ca să poți să investezi, să-ți reechilibrezi portofoliul, dar tot depresie se numește. Aici intervine, că de-aia se numește și Wall Street cheat sheet, da? Psihologia investitorului. Aici intervine psihologia următoare. Dezamăgire peste dezamăgire, peste dezamăgire, peste dezamăgire. Mintea umană nu poate să treacă peste ele, adică mintea umană e limitată din multe puncte de vedere și de asta 90% dintre investitori nu pot trece peste aceste cicluri, ok? Și nu pot ajunge înapoi aici, ok? Dacă ciclul mai ales, nu știu dacă se vede pentru voi, înapoi aici ar fi undeva la regiunea de Hope, da? În regiunea asta de aici. Nu pot trece înapoi în regiunea de Hope sau nu pot ajunge până la regiunea de Hope sau când ajung la regiunea de Hope și-au dat seama că a trecut atât de mult timp și ar fi putut să zicem să-și rebalanceze portofoliul, dar n-au făcut-o și în momentul când ajung aici în regiunea asta vând o parte, ok? Mai ales dacă Hope și optimism mai durează încă vreo 2 ani de zile, adică toată perioada asta de aici de Hope și optimism, cum a durat toată perioada asta ceva timp, ar putea să dureze și ea până când intri în range-urile astea din nou de euforie, ok? Bun, dar având în vedere că s-a întâmplat perioada asta prin care am mai trecut, dar acum e un pic mai avansată și mai amplificată și mai dificilă decât în cazurile precedente, da? În momentul când ceva din nou începe să urce, după ce ai avut, de exemplu, poți să iei cazul ETH, da? Care, dacă mergem aici pe grafic, ne putem uita, luăm cazul ETH. Aici, ca să vezi ce înseamnă regiunea de depresie și pe un asset care se numește ETH și cum a arătat zdrobirea speranțelor, da? Să zicem că aici erai foarte entuziasmat în momentul când ETH a atins în 2022 nivelul ăsta și cu toții au vrut să cumpere regiunea asta de aici. Apoi ai fost entuziasmat când s-a dus la $4.000 aici în 2024, all-time high, apoi speranțele tale au fost distruse încă o dată, după cum se poate vedea aici, s-a dus înapoi la 2.000, iar ți-a dat speranță aici la 4.000, pe urmă ți-a distrus speranțele de tot, aproape, cu un dump aici în 2025, dar nu, asta n-a fost cuiu, la 1391 și apoi ți-a dat speranță din nou, adică că vei reuși și apoi asta se va duce foarte, foarte sus și va face breakout peste nivelul ăsta și din nou ți-a distrus toate speranțele încă o dată. Când asta se întâmplă de 2-3 ori, investitorii încep să nu mai creadă în assetul respectiv, dar atunci există nivelul de oportunitate maximă de cele mai multe ori. Acum, revenind la Wall Street cheat sheet aici, de ce investitorii când o să urce, de exemplu, ETH sau când o să aibă raliuri, să zicem la un moment dat, nu or să mai creadă pentru că s-a întâmplat asta până acum. Și când se întâmplă de 3 ori în 6 ani, o chestie de genul ăsta, când se întâmplă a 4-a oară, probabil nu mai ai, să zicem, speranțe prea mari, ok, în ceea ce înseamnă. Și poate să se întâmple ceva de genul ăsta și de-abia apoi să-ți facă o mutare de genul ăsta și să te lase cu ochii în soare peste regiunea de all-time high până, nu știu, 2028-2030, rămâne de văzut că stă în lateral, discutăm și despre asta imediat, da? Aici. Dar asta se face, asta s-a întâmplat și în ciclurile precedente, nu e nimic nou. În 2018, când cumpăram Ethereum aici la 90-100 sau în regiunea asta din nou aici la $100, a fost destul de similar, dar să zicem mai rapid la nivel de capitulare. Aici ai avut o capitulare pe timp mai îndelungat, după cum se poate vedea, și nici nu poți să o numești neapărat o regiune extinsă de bear, că nu prea ai cum, pentru că ăsta n-a făcut un all-time high prea mare. Ăsta e un mare lateral. Aici ai fi putut numi o perioadă foarte grea de bear, deoarece aici ai avut rapid
rapid, da, după cum se poate vedea, minus 94%, dar măcar aici a fost mai rapid. Și apoi ai avut din nou un raliu de la zona de 100 la 300, crezând că se duce la all-time high, nu s-a dus, ți-a nenorocit toate speranțele, pe urmă ai mai avut încă una aici, s-a dus de la zona de 124 și eram în piață aici la 281 și apoi ți-a capitulat încă o dată la 86, majoritatea investitorilor au făcut bailout aici, pa, la revedere, crezând că se duce la 0 și de-abia apoi ți-a făcut mutarea asta. Aici a fost un pic mai rapidă față de cazul ăsta în care îți lălăie în lateral. E clar că ceva s-a schimbat la nivel de structură în ceea ce înseamnă cripto și poți să ai multe lucruri de care să te legi. Lichiditatea care s-a dus în altă parte, faptul că ai și investitori instituționali, faptul că s-a mai întâmplat și alte lucruri ce țin de ecosistem și multe alte lucruri care au dus la o maturizare a acestui asset care e absolut normală pentru orice asset. Care are, să zicem, reacții de genul ăsta de 2-3 ori, pe urmă hai să zicem lateral o perioadă mai lungă de timp, dar nu înseamnă că n-ai oportunitate aici, numai că în regiunile astea de aici nu rezistă, să zicem, investitorii inițiali, pentru că investitorii inițiali au așteptări mult prea rapide, mult prea mari, mult prea sus, rapid, ok? Există investitorii mai instituționali, mai așezați, mai cu tact, mai pe termen lung, mai cu lichiditate în spate, îți rezistă în regiunile astea de aici. Dar revenind, în momentul când ăsta o să aibă din nou un raliu, că va fi 2026, că va fi 2027, vom vedea, că o să capituleze, vom vedea dacă capitulează, adică sub nivelul ăsta de aici de 1300 sau nivelul de 1000, rămâne de văzut. Discutăm imediat despre posibilitatea asta și am mai discutat la ceea ce înseamnă ETH. La un moment dat probabil din nou va avea un raliu care va fi slow la început, ca orice raliu care îți ia, să zicem, mult timp în lateral în regiunile astea de aici, va avea poate o mutare de genul ăsta. Și o mutare de genul ăsta desigur se va întâmpla ceea ce se numește acest disbelief. Okay? Acest disbelief pe care îl vedem aici. Cred că se va întâmpla absolut. Având în vedere cum arată piața și investitorii în momentul de față, sunt absolut convins că asta va urma. Când? În următoarele 3-9 luni de zile. Ăla e range-ul, un range destul de mare în ceea ce înseamnă o perioadă de disbelief pentru ceva ca ETH. Și partea bună că multe altcoin-uri sunt aici. Acum nu toate vor avea raliuri, chiar dacă o să aibă un raliu de disbelief de genul ăsta, nu înseamnă că se vor duce toate înapoi la all-time high, adică vor lua hope, recovery, possible. Dacă îți arată istoria ceva, îți arată că foarte puține din zona de altcoin își mai revin la all-time high. Numai cele solide, care au mai trecut prin anumite cicluri, au șanse mult mai mari să-ți revină din nou peste all-time high după o perioadă de genul ăsta, ok? Pe care o vedem aici. Acum asta cred că e la nivel de cripto în momentul de față, are cel mai mare sens în materie de unde suntem pe Wall Street, la macro cripto. La Bitcoin e o posibilitate să fii poate pe aici și imediat discutăm despre Bitcoin, că m-am pregătit ceva ca de fiecare dată, poate poți să fii în regiunile astea, denial nu cred că mai e în niciun caz. Acum cel mai probabil panică și capitulare poate ar mai urma în ceea ce înseamnă Bitcoin la nivelul ăsta și apoi Bitcoin poate să-și ia și el o zonă de depresie similară cum și-au luat altcoin-urile. Știu că poate părea, să zicem, greu de crezut pentru unii, dar toate lucrurile duc într-o direcție de genul ăla. Nu înseamnă că Bitcoin ar mai putea crește înapoi peste 100-120 de mii, dar ar putea avea același ciop, de exemplu, pe care l-a avut ETH în ciclul ăsta și n-aș fi absolut deloc șocat dacă Bitcoin ar face ceva similar care a făcut aici ETH în ultimii 6 ani de zile pe acest grafic, dar discutăm imediat. Bun, deci despre Wall Street, unde credeți că suntem la nivel macro-cripto? Bitcoin probabil nu neapărat în depresie, dar la nivelul investitorului de cripto și overall, eu zic că suntem destul de clar în regiunea asta de depression. Aici e foarte posibil o ieșire din range-ul ăsta în următoarele 3-9 luni de zile în ceea ce înseamnă spre un disbelief. Și ăsta o să fie tehnic disbelief și o să-l vedeți din ce în ce mai tare pe chat. În momentul când, de exemplu, va începe din nou o urcare, majoritatea investitorilor ce vor spune, dar și cei vechi și cei noi, credeți-mă, vor spune că this is a sucker's rally, baby. Exact, adică și acest raliu se va termina similar ca celelalte și asta, în zona de disbelief, îi va forța pe mulți să vândă prea devreme, ca de fiecare dată și am văzut asta de multe ori, inclusiv mie mi s-a întâmplat acest lucru. De asta psihologia piețelor este dificilă și piața nu e prietena ta, după cum am mai zis de ceva timp, iar investiția nu-ți face bani peste noapte. Trebuie să ai răbdare pentru ea și echilibru pentru a putea avea, să zicem, un randament și să nu-ți bagi totul într-un singur coș, să mai și împarți în diferite zone la nivel de investiții. Okay?
Dar mi se pare destul de clar, cu majoritatea de care am vorbit, cam asta era, I am an idiot. Majoritatea îmi spun că au fost un idiot, deci dacă suntem aici, din punctul meu de vedere, e destul de decent pentru o zonă macro de acumulare în ceea ce înseamnă cripto, pentru că nimeni nu mai vrea. Cine o vrea, desigur, sunt investitori instituționali care ei nu renunță la investițiile în cripto și odată ce au intrat în joc, or să continue acest joc. Clar că și ei manipulează toată piața de cripto și eu cred că e foarte manipulată. E manipulată din mai multe perspective și cum vă ziceam de ciclu de 4 ani. Că de fiecare dată când vine finalitatea ciclului de 4 ani, avem un Black Swan. Numai asta, să zicem, trebuie să-ți dea de gândit și cum se formează acele Black Swan-uri și cine, să zicem, de obicei le face. De cele mai multe ori Black Swan-urile fix în momentul prielnic, ok? Și asta poate să-ți arate că piața de cripto e manipulată din mai multe perspective. E manipulată din zona de cripto, dar ulterior și în ultima perioadă e manipulată și din zona de quant trading, după cum am văzut. Da, de la în ultima perioadă când Bitcoin mereu scădea luni la rând în fiecare zi la aceeași oră. Ok, și știm foarte bine ce băieți au intrat de la Citadel și alții care au intrat în zona de cripto în perioada asta. Plus, desigur, Trump, care am văzut că a făcut 2 miliarde de profit în cripto, îl doare la bască, îți dai seama, cu meme coin-ul lui care a căzut minus 99%. Acum vom vedea dacă trece și pentru noi măcar acel Clarity Act. Toată lumea zice Clarity Act-ul va ajuta foarte tare, absolut, da, pe termen lung. Nu va fi un impact instant în ceea ce înseamnă, mamă, prețul explodează. Ai nevoie poate de alte lucruri pentru ca prețul să-și revină și unul dintre lucrurile alea, sigur, este o lichiditate. Okay? O lichiditate un pic mai mare pentru zona de cripto pe care n-am văzut-o momentan sau am văzut-o, dar la nivel de corecții. Și puncte bune. Punctele bune sunt că ai toate aceste companii, cum ar fi MicroStrategy sau BitMine, care îți scot supply de pe piață, nu mai și bagă, după cum am văzut că MicroStrategy ar putea să-l bage, dar asta înseamnă că e foarte puțin Bitcoin și Ethereum disponibil pe piață în momentul ăsta și Bitcoin și Ethereum ăla dă prețul în momentul ăsta. De ce dă prețul negativ? Te întrebi? Pentru că nu există lichiditate de buy, deoarece retail-ul a fost îndepărtat. Retail-ul, așa cum era el, îți spunea bid-uri pe spot. Îți spunea niște bid-uri pe spot și era acolo în order book-uri. Okay? Momentan nu prea mai există pentru că s-a dus în alte zone. Da, în alte zone. Bun. Deci asta, voi ce părere aveți? Și e important să vedem. E important să vedem ce părere aveți voi, adică unde credeți că suntem aici, la nivel de cripto macro, nu la Bitcoin. Bitcoin vom vedea, e posibil să fie aici, în regiunile astea, prin range-ul ăsta de aici sau range-ul ăsta de aici sau un anger, rămâne de văzut, vom vedea aici. Eu mă refer la nivel de cripto overall, ok? Unde credeți că suntem din punctul meu de vedere? Cel mai mare sens are zona de depression și ar putea urma un disbelief în următoarele luni. Desigur rămâne live-ul ăsta, vedem dacă mă înșel sau nu în ceea ce înseamnă regiunea asta de aici, care a durat destul de tare, dar după cum vedeți, mulți ziceau nimic nu o să mă facă să plec din zona de criptomonede, nimic nu o să mă facă să vând. Dacă vă uitați la live-urile de acum, nu știu, un an, doi, asta era, să zicem, audiența generală pe chat și toată lumea zicea asta. Poate să ducă prețul unde, nu mă face să vând. Ei bine, au mai trecut vreo 2 ani de zile și pare că s-a întors destul de rapid treaba și acum nu că zici ok, nu mai vreau să cumpăr, nu mai vrei să auzi, adică cumva te-a făcut, psihologia pieței te-a făcut, ok, asta este și ne face de cele mai multe ori pe noi, din cei din retail, pentru că e foarte greu pentru noi, avem lichiditate restrânsă față de instituțional, care ați văzut. Ăsta, Sailor cumpără pe minus 10-15 miliarde, ăla de la BitMine la fel e pe minus 10-15 miliarde, da? Nu e neapărat lichiditatea lui personală, e lichiditatea fondului sau companiei sau a investitorilor care au investit. Nu zic că e ușor și pentru ei în niciun caz. Acest aspect ca o pierdere nerealizată, că este nerealizată până când ea se face, adică până când ești forțat să vinzi, dar pentru noi în retail de fiecare dată este mult mai agresiv, deoarece timpul trece, viața trece și vrei să zicem să vezi și tu niște gainuri în materie de portofoliu, ok? Bun. Aici. Deci unde credeți că suntem aici? Bun. Spuneți-mi dacă aveți o idee în ceea ce înseamnă regiunea asta și apoi trecem mai departe la următoarea parte, ce cred că se întâmplă cu Bitcoin și de ce în continuare am o impresie diferită. Ciclul ăsta nu seamănă cu celelalte din multe puncte de vedere, iar cel mai probabil tranzacționarea Bitcoin se va face mai diferit. Dar asta e probabilitatea, desigur orice se poate întâmpla în piețe, îmi poate să ducă mâine Bitcoin la all-time high și aia e, dar probabilitatea e mică, nu? Să se întâmple.
În piața asta trebuie să știi cât să pivotezi din bear în bull și invers, dacă rămâi doar în bull, o iei la original. Nu știu neapărat, depinde care e golul tău. E golul tău să strângi o sumă de monede, că e Bitcoin, că e Ethereum, sau golul tău e doar să vin, să ieși. Să știi că e foarte greu ce ai zis tu acolo să faci. Poți să ai noroc odată, gen să ieși prielnic, să zicem, într-o regiune, să vinzi tot la 126.000 și să zici acolo e topul. Ok, bun, și ai vândut și să duce pe urmă la 50.000. Dar asta poate să fie noroc, data viitoare poți să vinzi la 126.000, să ducă la 500.000 și atunci papa la revedere. De asta nu mi se pare să pivotezi total, ci să pivotezi ușor. Adică cum se face de obicei. Vinzi o parte, cât crezi că să zicem mai continuă. Ok? Asta te referi la pivotat. Dar dacă să pivotezi bear, bull și să crezi că știi și ai antidotul, piața o să-ți dea o lecție destul de importantă la un moment dat, care o să te doară destul de tare și atunci nu o să mai pivotezi în felul ăla, adică să vinzi tot, să cumperi tot, pentru că nu asta trebuie să faci de obicei. Primul lucru pe care investitorul de retail nu-l știe și nu și-l fixează este riscul, cât poate să-și asume riscul, profilul de risc, riscul la bani, adică cât pot să investesc. 2. Profilul de risc, adică la ce portofoliu ar fi trebuit să am eu. Ok, Bitcoin, Ethereum 50%, restul așa, speculez. Sau Bitcoin, Ethereum 80%, restul speculez. Ok, mai departe. Așa. Asta și răbdarea a până unde investești și care e planul de investiție. De exemplu, dacă e ETH, ok, să zicem că nu vinzi la 4.000, dar ai în continuare toate lucrurile, să zicem, bune în ceea ce înseamnă ETH și poți să o ții în următorii 10 ani de zile și să adaugi la el în următorii 10 ani, dacă ăsta e planul tău pe 10 ani, până când atinge la 10.000 să ai 100 de monede sau să ai 1.000 de monede, ok? Asta e, nu-ți fixezi de la început, adică care e planul. Și ulterior, poți să iei monede care performează foarte bine, monede care performează foarte slab și am minus 99%. Și tot așa, poți face asta și pe acțiuni. Pe acțiuni poți să nu iei Apple alea și să iei unele care pică 99%, același lucru. Că asta zici, mulți zic acum mă mut pe bursă. Ok, mută-te pe bursă. Crezi că acolo se schimbe ceva dacă tu nu te schimbi la nivel de cum investești, ok, și cum îți împarți riscul pe fiecare în parte și care e planul pe termen lung? Nu se schimbe nimic, la același rezultat o să ajungi, adică nu o să fie nimic, să zicem, diferit dacă tu nu știi cum să-ți asumi riscul, nu știi cum să-ți împarți investiția și tot așa. Ok, mai departe, și cum să ai răbdare și cum să-ți drămăiești portofoliul mai departe. Nu poți să fii mereu doar pe plus la ceea ce înseamnă investiții, dar da, când ești pe plus, poate vrei să te gândești și să vinzi o parte din profitul respectiv ca să el să fie un profit cumulat. Un profit realizat, nu nerealizat. Că nerealizat, au și ăștia acum pierdere nerealizată, ok? Acum momentan așteaptă să vadă ce se întâmplă mai departe, dar ei au acest dar al așteptării, pentru că își pot aștepta, pentru că pentru ei 10 miliarde nu e neapărat make it or break it. La fel și la tine. De exemplu, dacă ai 100.000 income și bagi în cripto 5.000, dacă ai 100.000 în contul bancar și bagi 5.000 în ETH la 3.000 și să duce la 1.500, nu cred că pentru tine e un mare șoc. Poate mai adaugi, poate nu, poate ai răbdare până când se întoarce la 3.000 sau când se duce la 6.000 sau la 10.000. Dacă tu ai 100.000 în contul bancar și aici e doar așa un exemplu și tu bagi 80.000 și mai rămâi cu 20, păi atunci o să te ia toate fibrilațiile posibile și o să vrei să crească aia ca să poți să scoți bani sau să faci bani mai mulți. Grid, ok? Din grid, vrei mai mult, cât mai rapid, cât mai repede și atunci bagi și faci greșeli cât mai rapide. Pe acest canal de fiecare dată am zis, nu băga banii toți pe care îi ai, vezi cum să-ți drămâiești portofoliu, vezi profilul de risc, investește după el, nu băga 100% sau 50% într-o monedă super speculativă, care poate să-ți facă sau să scadă, adică am fost destul de transparent, inclusiv la ce dețin eu și cum mi-am împărțit portofoliul de criptomonede de fiecare dată. La ce am cumpărat, ce am vândut. Clar că au fost și investiții proaste și investiții bune, dar investițiile, să zicem, mai proaste au fost cu un procentaj mai mic din portofoliu. Pentru că asta am putut să-mi permit. Așteptările au fost mari? Au fost destul de mari. Au fost, să zicem, reacțiile pe așteptare la Bitcoin și la Bitcoin mai slab decât au fost. La Solana chiar destul de bine. La ETH au făcut all-time high, dar au fost mai mari decât all-time high, inclusiv pentru mine personal. Dar vă și ziceam, nu mă deranjează dacă Ethereum se duce înapoi la 2000, adică n-am niciun fel de problemă. Dar nici n-am vândut la 4 și v-am dat explicația și v-am zis că dacă voi nu puteți să-l țineți la 2000 înapoi, ar trebui să vindeți o parte din ETH. La Bitcoin v-am și zis că am vândut și tot așa. Dar
sunt investitor și fac și lucruri bune și fac și greșeli în ceea ce înseamnă și tranzacționarea, dar și investițiile. Asta e parcursul, să zicem, al unui investitor normal din orice piață. Bun. Gigel a capitulat, da, e aici, e capitulare total. Bun. Bun, mai departe. Daniel, unde este? E aici, e pe partea asta. Eu sunt 90 ETH și 10 BTC cu un portofel de 5.000 de euro. Adică ce, vrei să faci 90 ETH, 90 de ETH sau ești 90% ETH și 10% Bitcoin cu un portofel de 5.000? Ok, da, dar nu mai ai cash, nu? Presupun, în spate. E un risc, având în vedere că ai 90% ETH. Pariezi mult pe ETH. Poate să-ți dea rezultat pariul ăla mult mai tare și probabil ce o să auzi în perioada viitoare o să-ți placă. Nu înseamnă neapărat că se va întâmpla, dar probabilitatea e destul de bună acolo. O să se întâmple ca ETH să performeze mai bine decât Bitcoin până în 2030-2032. Acum, poate să nu fie ETH și poate să fie altceva. De asta dacă ai, uite, 90% în ETH și 10% în Bitcoin, nu mi se pare o împărțire bună. De ce? De ce nu mai ai, de exemplu, de ce n-ai 80% în ETH, 10% în Bitcoin și 10% în toate contracandidații pe care le are ETH, de la Sui, la Solana, la Hyperliquid și la toate cele. De ce nu ți asumi și încă coșul ăla? Că poate ETH, nu ajunge la rezultat, cu toate că are șanse foarte mari în continuare, dar se poate întâmpla orice. Dacă spui doar în două chestii un coșul respectiv, se poate întâmpla să n-aibă performanțe și să aibă celelalte. Da, e bine și scoiezi 10% pe care să-i mai scoți, să speculezi acolo. Dacă poți să-ți asumi că ai 90% ETH, 10% Bitcoin din portofoliu și poți să-ți asumi că și ETH și Bitcoin vor sta în lateral în următorii 5 ani, e perfect ok, da? În mare parte gândește-te la asta și toți cei care, să zicem, sunt în chestii de genul ăsta, în situații de genul ăsta procentuale, gândiți-vă dacă e pentru mine ce vreau sau mai vreau măcar o părticică. Aia 10% pe care îi diversifici în toate celelalte layer 1-uri importante, ok? Sau toate celelalte proiecte mai importante în afară de ETH, poate să-ți scoată, să zicem, o investiție foarte mare. Nu mai ai 10% pe care ai dacă alea se duc la trilioane în capitalizare. Bun. Eu am vândut tot ETH pe la 3500, mă gândesc să recumpăr acum. Depinde ce plan ai cu el, că dacă le iei doar să speculezi, nu știu dacă e o idee bună neapărat, dar dacă le iei de exemplu la 1500 și poți să-l ții la 750, așa să te gândești mereu. Că zi la 1500 sau la 750, poți să-l țin mai departe sau o să am o problemă dacă? Dacă răspunsul e că poți să ții mai departe, că poate să se transforme într-o investiție pe termen lung, ok. Dacă vrei să speculezi 1500 din nou 3000 sau 5000, mare grijă cât poți să-ți asumi la nivel de pierdere, nu? Că dacă pe urmă rămâi blocat acolo și nu poți să-ți ții fondurile blocate prea tare. Bun, ce părere ai de Aster? Cred că Aster și Hyper sunt viitorul DEX-CEX. Bun, am mai discutat despre asta, Hyperliquid am în momentul de față, am și Aster. Le-am amândouă, doar ce așa, și am și BNB, deci astea 3 închid povestea la nivel de CEX-DEX, dacă mă întrebi pe mine. Acum, partea, să zicem, mai negativă, ceea ce se poate întâmpla cu Aster și cu Hyperliquid, poate să fie Aster care trăiește Hyperliquid, poate să fie Hyperliquid care omoară Asterul, se duce la trilioane, poate să fie alta, că asta e chestia. Dacă vine una nouă și face ceva mult mai bine decât a făcut Hyperliquid, așa, dă fee-uri mai mici sau platformă mai bună sau tranzacționare cu mai multă lichiditate și tot așa, atunci Hyperliquid o să aibă de suferit destul de tare. Și la asta trebuie să te uiți în momentul când investești în Hyperliquid. Vine cineva puternic din spate. În momentul nu e nimeni. Da, corect. Acum la fel ca la stablecoin-uri, ca să-ți dau o idee. La stablecoin-uri ai văzut. Ai avut Circle USDC și ai USDT-ul. Da? Ai avut USDT-ul care a fost puternic, având USDC-ul din spate, Circle, care ai văzut a dus compania super sus și o urmăresc și eu. Dar ai văzut ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Avem toate companiile astea mari, care acum BlackRock, așa, Visa își fac ei, cumva se numea ceva cu ne uităm imediat, își fac ele stablecoin. Ce s-a întâmplat cu Circle? A picat 18%. Ok? Deci riscul întotdeauna pentru astea e să vină ceva mai bun pe partea respectivă, să dea fee-uri mai mici, să atragă utilizatori mai mici și atunci Hyperliquid ar putea avea probleme. Sau Aster ar putea avea probleme, sau Aster ar putea face mai bine decât Hyperliquid. E încă cald în Olanda. Bun. Care e faza cu Binance, spune Laura? Bun, deci asta. Care e faza cu Binance? Nu am mutat nimic, dar nici nu am primit e-mail. Ok, hai să vă zic faza asta cu Binance și ce cred eu. Adică e o părere sinceră personală. Acum, ce zic ei și de ce n-au restricționat momentan România?
Momentan au restricționat toate țările în care aveau prezență fizică. Ok? Că asta era regula mică. Dacă e prezență fizică, nu mai poți să dai dacă n-ai acea reglementare. Acum, Binance e reglementat de Abu Dhabi, da? Deci au luat licență din Abu Dhabi. Având în vedere că România nu are legile puse la punct la nivelul ăsta, ok? Nu neapărat MiCA, că MiCA se aplică peste tot. Dar nu au legile la te putea înscrie ca exchange în țară, n-ai regulile respective. Ei n-au prezență fizică acolo. Deci nu trebuie neapărat să restricționeze userii. Acum, poate primi Binance amendă, da? De la Uniunea Europeană sau de la oricine altceva, poate să primească de la România. Dacă România face un cadru legislativ de amenzi, da? Mai complicat. Și s-au gândit ei, nu încheiem acolo în România și lăsăm în continuare tranzacționarea. Iar dacă ne dau ăștia o amendă, cui dau amendă? Entității din Abu Dhabi. O plătește entitatea din Abu Dhabi? Nu știm dacă o plătește entitatea din Abu Dhabi sau ce instrumente financiare și-a făcut Binance pe acolo până în ce jurisdicții și tot așa. Deci e mai complicat, da? Așa când ai baza în Franța, de exemplu, în Spania, vin și te amendează direct ăia și au fost destul de clari, și spaniolii și francezi și toți ăia. Dacă nu plecați, vă dăm amenzi foarte mari. Celelalte țări n-au nici legislație prea puternică pe treaba asta și au lăsat-o așa momentan. Acum vom vedea unde merge treaba, după cum ați văzut, nu s-a restricționat absolut nimic pentru România. Și poate nu, România fiind în spate cu câțiva ani de fiecare dată, poate acum e bine, nu? Dar rămâne de văzut. Rămâne de văzut ce se întâmplă. Riscul, care e riscul tău personal pe care ți-l asumi dacă tranzacționezi acolo? Păi pentru tine nu e, că dacă ei nu ți-au zis să-ți retragi fondurile și te lasă în continuare, riscul e la ei. Mingea e la ei în continuare, la Binance, la Bybit, la toți care te lasă. Mingea e la ei. Dacă ei pot să-și asume să te aibă client acolo, perfect. Acum, care e riscul tău? Dacă exchange-ul ăla dă faliment, Global, Binance, Bybit, whatever, pe ce aveți voi, pe astea nereglementate, așa, pe MiCA, atunci riscul tău ca consumator e să nu-ți iei nimic înapoi, ok? Deoarece n-ai o reglementare și unde te duci, pe cine te duci să dai în judecată și unde, că n-ai pe ce legi, îți asumi că tranzacționezi acolo. Dar și până acum ți-ai asumat că nu era niciun fel de reglementare pe Binance, pe alea. Și ți-ai asumat și până acum, nu? Același lucru ți l-ai asumat până acum. Deci pentru România nu s-a schimbat nimic, fix în perspectiva asta nu s-a schimbat nimic. Vom vedea, probabil în viitor da. Acum, e să zicem o idee bună, poate să muți fondurile, nu știu dacă vrei. Dar ai văzut, chiar dacă te va anunța Binance într-o lună să le muți din Binance, așa, nu înseamnă că nu mai poți să le muți, că așa e și în Spania, în Franța, ăștia nu mai pot face tranzacții, dar pot să-și retragă monedele dacă vor. Deci nu o să-ți fure nimeni banii de pe exchange-urile alea. Aia e chestia, așa mai zis, ușor, ușor, nu vă agitați prea tare, luați-vă ușor, dacă vreți să vă transferați banii pe o chestie reglementată mică, aveți Bybit, sus, faceți cont să-l aveți pe Bybit, așa, și în momentul în care, nu știu, toate celelalte nu se înregistrează și România zice, ok, nu se duce la Binance, ok, și ceva, nu, Binance face comunicat, de trageți-vă românilor banii de acolo, în alte chestii în alte exchange-uri care au MiCA. Și atât, nimic altceva. Dacă ea nu vă anunță, e la ei mingea, ok? E la ei mingea. Pe tine ca utilizator nu te amendează nimeni că ții bani acolo. Stai liniștit. Ok. Bun, deci ăsta e adevărul, ok? Sunt reglementați în Abu Dhabi și momentan o las așa pentru că România și alte țări, numai România, nu au reglementare la cum să te înregistrezi, cum să faci, cum să deregi, ok? Bun. Noi nu avem guvern, exact. Ce legi? Cine să le dea? Asta zic. N-avem. Păi dacă n-avem guvern, ați văzut că n-avem guvern, Grindeanu acum ar semna pe orice, pe oricine la guvern. E dement. Bun, în România nici nu știu aia ce e Binance. Ai fi șocat. Mulți guvernanți știu ce este cripto și mulți folosesc cripto, dar înțelegeți voi, folosesc cripto în direcții mai greșite câteodată. Dar credeți-mă că mulți știu și au advisori foarte puternici ca să nu intre la pârnaie și advisorii aia puternici știu despre lumea cripto foarte mult, numai că nu le arde lor să facă niște legi pe domeniul ăsta, lor nu le arde oricum în mare parte să muncească, nu? N-ai văzut? Bun. Da, să vedeți ce oftică asta cu licența mică pe Binance, mor de râs la circul ăsta. Da, o să-și ia la un moment dat. Asta e teoria mea, în următoarele luni cel mai probabil și probabil o să facă un Binance EU.
Dar e urât. Din nou se repetă scenariul Poker 2010, dacă nu mă înșel eu, același lucru. Erau pool-uri globale de poker, toată lumea juca pe Poker Stars, pe Full Tilt, pe toate astea. Pe urmă a venit reglementatorul european și a zis că nu se mai poate, trebuie să faci o entitate europeană. Și au împărțit pool-urile, ceea ce fac și în momentul de față, că na, nu ești tu în EBU, nu ești în același pool cu ceilalți și ai order book-uri mai proaste, ai multe chestii mai proaste din punct de vedere al lichidității față de ce ai avut până acum. Nu ai acces la USDT, pe parități și multe altele, care de obicei îți duce la o distrugere mai rapidă a pieței decât orice altceva. E bine că cripto nu stă neapărat în Europa atât de tare. Cu toate că sunt mulți utilizatori și în Europa. Ați văzut că UK-ul s-a detașat de mica cât de cât la multe legi, deci cine stă în UK e mult mai bine decât Uniunea Europeană la nivel de legi pe cripto. Bun. Bun. Deci eu n-am primit nimic adică eu n-am primit nimic. Eu personal n-am primit nimic la Binance, atâta timp cât cei de la Binance nu zic nimic, înseamnă că ei sunt ok. Dacă ei sunt ok, eu de ce să nu fiu ok? Dar din nou, eu în mare parte, după cum v-am zis, cumpăr mut pe Ledger Trezor, ceea ce țin pe exchange-uri este la nivel de ce tranzacționez. Și tranzacționez, după cum ați văzut. Am shortat Bitcoin, am shortat SpaceX, am shortat petrolul, mai fac ceva bani din partea asta de tranzacționare și îmi țin anumite fonduri pe care vreau să le tranzacționez. Dar monedele principale pe care le acumulez nu le țin. Le scot, Ledger, Trezor, aveți și Ledger în descriere, aveți și Trezor în descriere, oferte, nu știu, oferte destul de bună, cred că la Ledger, uitați-vă, și aveți și Bybit. Sus dacă vreți să vă faceți cont, dacă vreți să le mutați sau dacă vreți să aveți, să zicem, o alternativă la Binance, dar ușor, nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți că nu arde nimic. Aveți timp, chiar dacă Binance vă anunță mâine, peste 15 zile sau niciodată, aveți timp să le mutați, berechet. Bun. Bun, mai departe. A băgat Grindeanu în Dogecoin, că îi plac câinii ascultători, absolut. Hai să mergem mai departe, deoarece începe și următorul meci. Ați văzut că doctorii din Congo era să-i scoată pe englezi, care joacă execrabil, un fotbal execrabil. Uitați de centrări. Englezii zici că dau centrări mai rele decât jucătorii din Liga a doua. Adică eu n-am văzut așa ceva. Deci a dat, cred că băiatul ăla de jucat la Barcelona, ziceai că joacă în Liga a doua la Afumații, așa dădea centrări. Cum îl cheamă? Rashford. A dat 15 centrări numai nicăieri pentru nimeni. Deci bă, mă uit la Naționala României de fotbal. Adică la cine uităm aici? Știam că joacă Anglia. Bun. Pe Scorito ia să mă uit să văd pe ce loc sunt. Eram pe 14 ultima oară, ceea ce nu e rău. Acum vom vedea. L-am avut și pe Kane aici marcator. Ține să că avem concursul ăla, sunt vreo 130 de persoane băgate, cu premii de la mine de vreo 1000 și ceva de dolari ale mele, că nu avem de la sponsori, pe Bear Market, eu sunt sponsorul principal al tuturor, așa, și hai să vedem aici pe cât sunt ea. Am avut 2-0 la Anglia, a fost 2-1, aoleo, eram aproape. Sunt pe 11, ia fiți atenți că sunt pe 11, vin puternic din spate aici, Bogdan e pe primul loc. Bogdan are 3000 de puncte, Bogdan. Da, interesant. Eu sunt pe 11, ceea ce nu e rău. 11 e un loc decât bun. Ce am pus la Belgia? Mamă, la Belgia aici am pus ceva care dacă iese, cred că mă duce pe top 5. Am pus că bate Senegal cu 2-1. Belgienii oricum și ei sunt butlers de când știu eu. Bun, așa, gata. Cam asta pe partea de fotbal. Mergem pentru că începe aici ca să analizăm și Bitcoin la nivel de ce cred că urmează și de ce cred că ce se întâmplă aici pe Bitcoin este cel puțin pe termen scurt o capcană pentru tauri, pentru urși, da, pentru ursuleți aici. Similar cum am avut o capcană în trecut în 2022. Și la ce mă refer? Urmăriți linia verde, da, care este monthly 55 EMA. Media exponențială de 55 de luni, ok, linia verde. Dacă ne uităm aici, se poate vedea aceeași candelă cât de cât din zona asta în iunie 2022, tot în vară, în care am închis sub 55 EMA, dar următoarea mutare a fost în sus aici pe durata lunii iulie, ok. Dacă ne uităm aici, se poate observa din nou aceeași capcană, aici mulți au shortat Bitcoin în regiunea asta și apoi au fost niște lichidări până în zona de 25.000, destul de rapid. Dacă ne uităm aici, același lucru, închidere sub 55 EMA, iar pe luna iulie ne-am putea aștepta măcar la o retestare a acestei zone, care vine pe la 63-64, poate chiar mai sus, rămâne de văzut aici pentru Bitcoin. Dar asta e așteptarea pentru iulie, o închidere de candelă execrabilă, ok, iar shorții aici probabil au dat pile in, adică au zis ok, hai să shortăm mai departe.
Și o probabilitate aici dacă nu ne mai lovește vreun asteroid sau dacă Sailor nu vinde tot Bitcoin. Nu, atunci îți dai seama că nu prea mai contează. Iar după cum vezi, bottom-ul precedent a fost pre 100 EMA, linia pe care o vedem aici pe la 47.000 și discutăm despre ea imediat. Dacă o retrospectivă a Bitcoin, aici vă ziceam în mare parte, sub 55 EMA cresc șansele de bear market, îți atinge 100 EMA, cumva cresc șansele și mai mult, îți pică sub 78.000, cumva bear marketul este confirmat aici în ceea ce înseamnă Bitcoin și orice taur ai fi fost aici, inclusiv eu, nu pot să mai fi taur odată ce Bitcoin vine sub 78.000 și aici ești într-o zonă de bear. Acum nu e o zonă atât de rea de bear față de cazurile precedente, cu toate că se simte atât de rea. Nu e rea din perspectiva dominanței și ăsta e un punct cheie pe care vi l-am zis mai devreme, dar hai să ne uităm aici un pic, să vedem, da? Această analiză am făcut-o și în secțiunea de Patreon, în ceea ce înseamnă Bitcoin și o să încep în secțiunea de Patreon o nouă serie care se numește Analize pe on-chain, pe monede, pe grafic și pe tot ce ține de ecosistem, pe fiecare monedă importantă în parte, dar și pe acțiuni, adică o să avem și pe acțiunile pe care le dețin, dar și pe acțiunile pe care vreau să le dețin, interesante, vom avea analize pe fiecare companie în parte și în următoarele zile o să vină destul de multe videouri separate, da? Și pe TH on-chain ne vom uita în secțiunea de Patreon, o să facem din ce în ce mai mult content pe perioada asta, să zicem, de bear pentru a identifica niște oportunități acum, în perioada asta, că dacă găsim bottom în următoarele 6 luni, pe urmă, probabil prețurile vor avea o urcare și or să fie, ar putea, sigur, fi mai sus decât unde sunt în momentul de față, da? Bun, dar dacă ne uităm aici, Bitcoin Bear Market Dashboard și o să începem desigur cu ciclele de 4 ani, bear market-urile istorice și semnalele on-chain de bottom aici, da? Am luat câțiva indicatori pe care eu i-am considerat interesanți și am făcut acest dashboard pe care îl vedeți aici și toate informațiile sunt de la mine, adică eu le-am structurat și le-am pus și zonele și tot, dar dacă ne uităm aici, începem cu ciclele de 4 ani, țineți cont că sunt în piața de cripto de foarte lungă perioadă. Sunt în 2016 investori în zona de cripto, în zona financiară din 2015 am văzut toate ciclurile astea de 4 ani, le-am discutat și în trecut și chiar din punctul meu de vedere au dat rezultate foarte bune, mai ales în 2021 s-a suprapus foarte bine, dar și în cazul din 2025 unde o să ajungem imediat la el, dar sunt și chestii diferite pe care eu le simt ca investitor vechi în ceea ce înseamnă aceste cicluri de 4 ani și din punctul meu de vedere o probabilitate mare ca ele în viitor să nu mai aibă aceeași structură și aceeași probabilitate de a avea succes, ok? Și vă zic imediat de ce au avut succes până acum și de ce probabil nu vor mai avea succes atât de puternic în următoarele perioade. Adică poți să ai cicluri de 4 ani care se transformă în cicluri de 8 sau poți să ai cicluri de 4 ani care se transformă în cicluri de 6 sau poți să ai cicluri de 4 ani care se transformă în cicluri de 2 sau poți să ai cicluri de 4 ani care nu mai există de fapt deloc, ok? În următoarea perioadă și o să vă explic imediat de ce cred, pentru că sunt lucruri diferite în ceea ce înseamnă cum a fost structurată piața de criptomonede până acum și cum s-a schimbat ceva la nivel de lichiditate al coinurilor care o să aibă un impact major și pentru Bitcoin, da? Bun. Acum vom vedea. Eu în continuare merg pe chestia asta cu ciclicitatea de 4 ani, că e pe terminate în ceea ce mă privește și vreau să mă poziționez un pic diferit față de majoritate înainte ca valul să se schimbe și toată lumea să fie lovită de tsunami, că nu se mai întâmplă și Bitcoin va sta în lateral o perioadă mai lungă de timp decât poate și-ar fi imaginat mulți. Bun. Da, hai să începem aici să vedem. E bear marketul la final? Sau este la început, sau este la jumate, pe unde naiba suntem în această zonă de bear, sau este atât de agresiv, sau este mai soft decât în cazurile precedente. Ciclul de 4 ani pe scurt e zona de acumulare, zona de bull market, distribuție și bear. Acumulare am avut 2022, bull market 2022-2023, zona de acumulare, bull market 2024-2025, dacă e să o luăm așa, cu un top la 126.000. Țineți cont că topul meu era undeva spre zona de 140-150, am zis că Bitcoin nu o să treacă de zona de 150.000 în acest ciclu și am avut dreptate. Deci n-am avut dreptate a fost că n-a atins zona de 140-150 și s-a oprit undeva la 126.000. Asta nu m-a oprit să vând peste 100.000, 40% din poziția de Bitcoin, chiar dacă aveam o idee că Bitcoin va merge mai sus din zona aia și toți indicatorii arătau asta. Arătau că Bitcoin ar putea merge mai sus la nivel de macro și corelarea dintre celelalte asset-uri și vorbim aici despre asta că
E un punct pe care mulți îl evită, decorelarea Bitcoin de macro. Ok, bun. Dar dacă ne uităm aici, bear market capitulare, distribuție, bull market acumulare, în momentul de față, desigur, am avut distribuție din octombrie 2025, undeva până când Bitcoin a picat sub zona de 80.000, aia a fost distribuția și acum ești în zona de bear market sub zona de 80.000, give or take, și spre o capitulare dacă e să luăm ciclurile de 4 ani. Ce trebuie să știm despre ciclurile de 4 ani? Hai să dăm nu știu, ca să vedeți și voi mai bine aici, da, în partea asta. Fereastră probabilă de bottom, după cum probabil mulți dintre voi ar trebui să știți deja, dacă modelul de 4 ani se repetă și imediat vă voi spune dacă cred eu că se repete sau nu. Septembrie-octombrie 2026 este perioada de bottom la nivel, să zicem, macro, cu o probabilitate orientativă de vreo 60%. Țineți cont aici că acest model statistic nu este o garanție. Și de ce nu este o garanție? Pentru că el s-a întâmplat de vreo 2 ori. De asta nu este o garanție. Ceva care se întâmplă de 2 ori, n-ai un sepel mare. Dacă se întâmplă de 10 ori, cumva zice ok, se întâmplă de 10 ori și este bine. Dar de 2-3 ori de cât s-a întâmplat, să zicem că ai acolo, să zicem, ceva la care vrei să te uiți, dacă lucrurile rămân la fel. Dacă lucrurile rămân la fel, poți să zici ok, ciclurile de 4 ani merg în continuare și ai același lucru. Halving-ul reduce oferta nouă, dar lichiditatea și cererea decid amplitudinea ciclului aici, ca de fiecare dată, după cum am văzut, lichiditatea și cererea nu mai fost bune. Spre deosebire de ciclurile precedente pe Bitcoin, ciclul ăsta, da, Bitcoin n-a mai avut o urcare atât de impresionantă decât în ciclurile precedente. Și ăsta, din nou, este un red flag în ceea ce înseamnă ciclurile de 4 ani sau faptul că ele se desfășoară diferit sau că ele se vor desfășura diferit în viitor la nivel de cât va crește Bitcoin și cum va performa pe următorul ciclu. Având în vedere că a făcut doar un, 600% de data asta față, de vreo cât, ia să ne uităm aici pe grafic, dacă mergem la Bitcoin, cât a făcut în bulul precedent, da, de aici, din zona asta de aici până aici. A făcut 1997, 2000%, să zicem. Da? De aici, din secțiunea asta, a făcut undeva doar 700%. Adică mult mai puțin la urcare. De ce? Devine un asset matur și asta e o chestie la care ar trebui să reflectați un pic. Devine un asset mai matur și asta se poate vedea și de faptul că n-a avut un blow-off top major aici la 150, 200 de mii, 300 de mii în regiunile astea, ci a avut, să zicem, un top mult mai mic, mult mai restrâns în regiunea asta de aici, fără hype în ceea ce privește Bitcoin, din nou diferit de ciclurile de 4 ani precedente pe care eu le-am trăit personal pe pielea mea, inclusiv ăsta de aici, din 2021, din range-ul ăsta, care a fost cu euforie la zona de 69.000. Aici euforia a fost foarte slabă și totul se reduce, după cum vă ziceam, la altcoin-uri. Euforia era mult mai mare pe Bitcoin dacă și altcoin-urile aveau și ceva urcări și oamenii cumva aveau perspective mai bune pentru portofoliul lor. Ok, bun. Mergem mai departe aici, da? Deci asta ai ciclurile de 4 ani. Am și o teorie aici. Dacă se întâmplă și ai bottom-ul în septembrie-octombrie, cum toată lumea crede, cred că se va întâmpla altceva pe următorul ciclu pe Bitcoin, în care el posibil să facă un all-time high, dar să fie unul de 10% peste all-time high sau 5% peste all-time high, exact cum a făcut ETH. Desigur, e și probabilitatea să se întâmple exact la fel, adică cumperi Bitcoin de la 60.000, 50.000 sau dacă bottom-ul aici, că mergem la partea a doua, unde ar putea fi bottom-ul? Dacă te uiți aici din 2011 până în 2021 ai avut între 70 și 90% corecții, da, pe ciclurile de Bitcoin. Și dăm un zoom aici, pe 2025-2026, ciclul actual ești minus 54, cumva ai o diminuare și a creșterii, dar poți avea o diminuare și a scăderii, în ceea ce înseamnă Bitcoin și din nou asta intră într-o chestie un pic mai diferită față de cazurile precedente. Dar dacă s-ar repeta la fel, ai avea bottom undeva spre zona de, dacă mergi la minus 60%, minus 70%, ai putea avea bottom la 38.000, 40.000 sau la 32.000 și atunci Bitcoin pe urmă până în 2028 s-ar duce la 200, 300, 400, 500.000. Ceea ce din nou credința mea e mai slabă de data asta față de cazurile precedente, deoarece văd lucruri mai diferite. Sunt poziționat pentru fiecare în parte, de asta încă am 60% din poziția de Bitcoin de la 20.000 în joc și imediat vă explic ce se poate face pe profil de risc în mare parte, de la investor la Bitcoin, dacă te interesează și care ar fi, să zicem, zonele relevante pentru Bitcoin, pentru fiecare investitor în parte, da? Nu ca sfat de investiții, ci ce cred eu că aș face. Așa.
aici, dar după cum vedem minus 54%, dacă ciclul de 4 ani se repetă la fel, ai bottom în octombrie și apoi te duci la 1 miliard pentru un Bitcoin până în 2028. Ceea ce e un pic pueril de crezut că se va întâmpla exact așa, dar într-o piață mai așa cum e cripto, orice e posibil. De ce s-a întâmplat ciclul de 4 ani până acum? Teoria mea e destul de clară, a fost o manipulare din zona de cripto și a celor care au avut lichiditatea din zona de cripto pentru a ține acest joc în picioare pe ciclurile de 4 ani, manipulând zona de altcoin-uri în zona superioară, formând lichiditate foarte mare și făcând rug pull-uri din zona respectivă. Problema vine că lichiditatea de unde mai vine de data asta? Vine din zona instituțională, dar din altă parte nu prea, deoarece nu mai ai retail, nu mai ai altcoin-uri care să vândă pentru Bitcoin cu o dominanță pentru prima dată în istorie, că și asta e chestie diferită pe ciclul ăsta de 4 ani, sus la 60% față de cazurile precedente și dacă ne uităm aici la dominanță, da? Dominanța în bear market-urile cam toate pe care le-am văzut pe Bitcoin, dacă te uiți aici, da, în 2018, era jos, ok? Când a început bear market-ul era jos. Aici, pentru prima dată în istorie, dominanța este aici, ok? Și ăsta e un punct critic în ceea ce înseamnă analiza care urmează. Dominanța este aici în momentul de față, bottom-ul găsindu-l în 2022, având un ciclu de bull, dominanța până în zona de 65%, aici, în regiunea asta, în timp ce toată piața de cripto a fost în bear market. Ce-ți arată că a subt Bitcoin tot ce a putut de aici din cripto? Întrebarea este de unde mai vine restul lichidității, ok? De unde mai se întâmplă? Mai fac ăștia încă un Black Swan, mai fac încă un White Swan în octombrie, ca piața să urce din diferite motive, bagă Binance, Kraken, toți ăștia bani înapoi pe care i-au lichidat până acum în octombrie și pompează toată piața de cripto. Vom vedea, sunt mai mulți actori acum. Chiar dacă aceste exchange-uri ar încerca același joc pe care l-au făcut până acum, ai instituționalii și ai alții care se uită la tine din zona de quant. E o mare diferență față de ciclurile precedente, dar vom vedea. Probabil o încercare ar putea fi pentru acest bottom aici pentru Bitcoin. Mergem mai departe ca să facem o analiză dacă și unde cred eu că e bottom, ok? Da? Aici. La minus 54%, dacă Bitcoin de aici, mergem înapoi un pic pe Bitcoin, vine mai jos, adică ai un minus 54 aici, dacă vine în minus, ăsta s-ar putea duce până la minus 74% și încă să fie mult mai bine decât ciclul precedent de bear. Deci momentan Bitcoin nu e rău, adică nu e rău chiar și la 60.000 pe acest ciclu de bear, după cum observi aici, el poate să meargă până la 74% și să fie mult peste bear market-ul precedent care a fost, nu știu, la 77 sau ceva de genul ăsta. Da, 77% pe corecție aici. Da? Mai departe. Acum, la ce indicatori ne uităm și ce sunt relevanți? Din ce toți sunt mulți, sunt sute de indicatori, ok? Pe care i-am găsit eu relevant sunt așa aici. Avem realized price, costul mediu on-chain a tuturor Bitcoin. Dacă prețul este sub el, piața medie este pe pierdere. Acum, prețul este încă peste acel nivel cu 10%. Adică realized price al costului mediu al tuturor Bitcoin on-chain. Aici în continuare cu 10% peste. Deci zici, ok, ești aproape de realized price, că nu ești acolo. Adică nu ești într-o capitulare majoră în momentul de față. MVRV-ul, raportul dintre valoarea de piață și valoarea realizată, peste 1 egal piața este pe profit. Agregat. Sub 1, piața este pe pierdere. Capitulare. Acum 1.1, profit moderat. În continuare nici ăsta nu este la o capitulare majoră aici. Nu PLU, ne-am mai uitat la el în trecut, Net Unrealized Profit Loss, arată că cât profit sau pierdere nerealizată există în rețea. Aproape de 0 sau negativ. Stres, bottom formation. Foarte sus, euforie. Acum e la 0,09, deci aproape de 0. Deci ești în regiunea respectivă în care poți să te gândești că ok, da, ești într-o regiune cât de capitulare aici. Deci din ăștia 3 cam 1, îți dă, restul ar putea urma în perioada viitoare. Nivelurile cheie actuale pentru Bitcoin și aici e important pentru bear market. Unde se termină? La ce nivel, să zicem, mai o șansă să zici că se termină? Iar nivelurile astea sunt de fiecare dată când Bitcoin se duce mai jos și ele scad de fiecare dată. Da? Dacă te uiți aici, prețul Bitcoin vreo 58 era când am redactat eu acest dashboard, momentan pe la 60.000 pe în zona respectivă. Realized price-ul 53.4, costul mediu on-chain al pieței, pe aici. Așa. STH cost, deci încă ești peste, cum și ziceam aici, da? Ești în continuare peste 53.4 față de 58, deci ăsta e un nivel în care poți să te gândești la o capitulare în range-ul 53-58, asta ca să fie destul de clar.
STH Cost Basis, costul mediu al cumpărătorilor din ultimele 155 de zile. Noi l-am mai discutat pe ăsta și în trecut, că erau știri despre el. E pe la 71.000, deci investitorii din ultimele 155 de zile sunt pe minus, nu așa de mult, dar sunt pe minus, 71.4. Și True Market Mean, costul structural al pieței active împărțit la pragul istoric de bear market, 77.000. Ce ne zice asta? Ne zice că am putea vedea o capitulare pe acest ciclu între 53 și 58, asta ne zice, și am putea vedea o reluare a bull market-ului peste 77. Cam asta ne zice. Ok, această analiză pe acești indicatori pe care vi-am reliefat aici. Și asta e relevant pentru mai departe. Da? Bun. Acum, suntem în capitulare sau într-o posibilă capitulare. Unde suntem în zona de capitulare? Avem STH-ul pe care l-am văzut mai devreme aici, da, vi l-am spus ce e, STH-ul. E la 0,82 în momentul de față, minus MVRV. Deci STH minus MVRV e la 0,82. Ce înseamnă asta? Participanții la închidere pe termen scurt, sub 1 egal cumpărătorii recenți sunt pe pierdere. Deci suntem sub 1, da? Ceea ce înseamnă că cumpărătorii recenți sunt pe pierdere. Asta e un punct bun. Deci cei care au cumpărat pe la 100.000, inclusiv ETF-urile astea, de asta vând în momentul de față, vor să aibă lichiditate în alte zone. Pe pierdere, da? 0,82 arată bine. SOPR-ul 0,98 e momentul de față, arată dacă monedele mutate sunt vândute pe pierdere sau la pierdere sau sub 1 vânzări în pierdere. După cum vedem e 0,98. Din nou bine, îți arată o capitulare aici, dar nu atât de grav, adică ești la 0,98, aici poate un pic mai bun, la 0,82. Supply-ul în profit e la 48% în momentul de față, iar procentul din oferta BTC aflată pe profit, 40-50%, este zona istorică de stres maxim, ești la 48%. Ești în regiunea respectivă. Acum, minerii, că și ei sunt foarte importanți, punctul 6, Pearl Multiple aici, și asta e important, puteți să vă uitați și voi la el în timp real, 0,58, aici, egal venitul zilnic al minerilor versus media anuală. Sub 0,6 este stres ridicat. Ei sub 0,6 sunt mineri în stres, dar vor fi în stres și mai mare dacă Bitcoin pică la 53 sau sub 50.000. Ok? Și acolo ar putea forța o capitulare din partea lor. Problema, în ciclurile precedente în care toți acești indicatori arătau așa și erai în capitulare, formau un bottom mult mai rapid. Problema majoră pe ciclul ăsta este Sailor este, să zicem, problema, pentru că ai on top of mineri care vând și toate asta, mai ai și pe Sailor, care nu știu ce se întâmplă cu STRC-ul, nu știu ce se întâmplă cu MicroStrategy, nu știu dacă vinde, nu vinde în momentul de față și de nou ți atârnă pentru o capitulare. Bun, H-Ribbon, ne-am uitat și în trecut la el, îți arată o capitulare recovery setup, deci cam asta îți arată H-Ribbon, sunt semnal bazat pe H-Rate, capitulare, revenire, egal semnal construit, dar pe acolo ești având în vedere punct de Pearl Multiple în momentul de față și desigur istoricul 200 weekly moving average care e sub 60, media mobilă pe 200 săptămâni, zona istorică de acumulare. Absolut, asta nu înseamnă că dacă e sub 200 imediat face bear market-ul să termină să duce la Bitcoin la 200.000 imediat. Ok. De data asta. Bun. Confirmare că bottom-ul a trecut. STH minus MVRV ținta peste 1. Ne uităm la asta în perioada viitoare. Momentan nu ești acolo, ești pe la 78%. Da, a picat aici momentan, ești în capitulare, dar vrei să se întoarcă peste. SOPR-ul vrei tot așa peste 1. ETF flows trebuie să fie din nou pozitive. Am avut câteva luni de ieșire aici destul de mare. Trebuie să ai flow-uri pozitive de fiecare dată. Aici n-ai, în ultimele 2-3 luni de zile ai flow-uri negative. Iar prețul 58.6 versus True Market Mean 77. 77.000, 80.000, mergând înainte rămâne un punct foarte puternic pentru Bitcoin bear bull. Okay? Bun. Mai departe, semnale constructive, pierderi realizate în scădere, LTH supply crește, ETF outflow se reduc, vom vedea astea dacă se întâmplă în perioada viitoare, prețul stabilizează, da. Semnal de risc, care respins sub STH cost basis, MVRV rămâne sub 1, ETF outflows persistă și macro-lichiditate slabă. Problema din nou e asta, macro-lichiditate slabă aici pentru Bitcoin. De ce? Îl avem pe Warsh. Hai să vorbim despre Warsh, că a avut un discurs astăzi la acea întrunire a Băncii Centrale Europene, da? Și a vorbit despre inflație și ne-a zis cam ce ne-a zis și la conferința de presă, dar ne mai dă niște hinturi așa printre rânduri. Ne-a zis că da, targetul de 2% trebuie atins, că va fi o bancă centrală independentă, toate cele, că își pune acel task force, dar a mai zis ceva interesant, a zis că task force-ul ăla va fi în următoarele 7 luni, 8 luni, pe acolo pe undeva. Deci nu o să-l facă prea curând task force-ul respectiv.
Ce o să arate task force-ul respectiv și ce o să facă? O să colecteze date printr-un AI nou, habar n-am ce fac ăștia, așa, pentru a avea date în timp real. Am mai zis că nu mai dă forward guidance, adică o să avem volatilitate la următoarele ședințe Fed față de Jerome Powell. De ce? Nu o să ne spună dinainte ce se va întâmpla cu dobânda. Întrebată dacă dobânda va fi tăiată sau nu, n-a dat niciun fel de hint pentru ce se va întâmpla, cred că pe 29 iulie. Okay? N-a dat niciun hint. Totuși, având în vedere că n-are pus cap la cap tot acest task force în următoarele 6-9 luni de zile, probabilitatea e foarte mare ca dobânda să rămână stabilă în următoarele 6-9 luni de zile, aici mai mult spre 9 luni de zile. Probabilitate foarte mare să rămână stabilă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu vom avea probabil recesiune până în vara viitoare. Exact ce vă și ziceam oricum. Ok? Doar ce momentan lasă lucrurile, adică nu se bagă, până când task force-ul ăla nu vine cu niște date și face niște chestii, el nu va face nimic. Fix asta. Băi, nu pot să fac nimic. Până când nu am concret ce fac ăștia dânta, nu fac nimic. Deci o să lase probabil dobânda, dacă nu urcă, să zicem, inflația prea agresiv. O să lase dobânda probabil pe la același nivel. Acum, în inflație, partea bună și de ce a crescut și Bitcoin e faptul că inflația, din punctul lui de vedere, e în scădere. Întrebată de inteligența artificială, că m-am uitat la tot ce a zis, a zis așa de inteligența artificială, a zis că da, vede un punct bun în ceea ce înseamnă inteligența artificială în economie, vede că toate companiile astea au profitabilitate, dar a adăugat un dar la un moment dat, într-un final va aduce cel mai probabil o zonă de deflație. Ai toată această productivitate în momentul ăsta, dar pe de altă parte ai și tăieri din punct de vedere al oamenilor care lucrează în companiile alea și la un moment dat o să ajungi la un punct în care o să tai foarte mult. Întrebarea e dacă tai înainte sau după recesiune. Asta e o întrebare destul de importantă, dar ne-a zis că probabil va face deflație pe termen lung. Și asta înseamnă că, dacă face deflație, politica pe termen scurt ar putea să fie poate de urcare de dobândă, dar pe termen lung probabil va fi de tăieri de dobândă din pricina unei deflații și din pricina unei recesiuni. Și asta zicea și el că încă are PTSD, adică încă e stresat de ce s-a întâmplat în 2008. Asta zicea Warsh, da? Că e un pic stresat în continuare, chiar dacă avem creștere economică a GDP-ului și toate astea, în continuare este stresat de ce se întâmplă în toată perioada asta. Dar îl știm pe Warsh că nu este, revenind la Bitcoin, macro-lichiditate slabă. În continuare poți să ai o lichiditate slabă dacă lichiditatea nu curge din alte zone pentru cripto. Adică dacă nu curge din metale, dacă nu curge din bursă, dacă Bitcoin o să aibă un raliu până în 2027-2028 ca să atragă investitori. Cum să atrage investitorul? Prin creșterea pieței. Cum se îndepărtează investorul? Prin scăderea pieței, pe ce s-a întâmplat în octombrie 2025. Da? Deci ai nevoie pentru cripto de un raliu sustenabil pentru a putea aduce încrederea în zona de cripto înapoi. Și apoi să ai și niște lichiditate care zboară din alte zone, pentru că din zona de tăieri de dobânzi nu cred că va face asta în următoarele 6-9 luni de zile și când o va face dintr-o perspectivă de recesiune. Iar la nivel de printare de bani, ne-a zis destul de clar că el nu o să printeze bani. Acum vom vedea, ne-am mai zis mult că politicieni că nu fac, nu dreg. Acum vom vedea ce se întâmplă într-o criză și dacă Warsh printează sau nu printează bani într-o criză financiară sau ce modalități găsește pentru a stimula economia, o lasă pice de tot. Așa, bun, deci revenim la macro, aici e o problemă pentru Bitcoin, aici e o problemă, deoarece lichiditate slabă, de unde o mai atrage Bitcoin? ETF-urile momentan au dus, dau înapoi, a susținut mutarea pe care am văzut-o pe Bitcoin, de la început la 126.000 lichiditatea din ETF-uri. Dar nu mai e nici asta, macro nici el n-arată că ar da, să zicem, speranțe prea mari pentru perioada viitoare. Altcoin-urile din care lua lichiditate în trecut, moarte, caput. De unde o știi? De unde face rost de ea? Asta e o întrebare pentru Bitcoin aici, da? Acum, hai să ne uităm unde cred că e regiunea de bottom aici pentru Bitcoin. V-am zis ce cred pe termen de iulie, așa, dar hai să ne uităm aici un pic. Da? După cum vedem, Bitcoin pe la 60.000, ai niște scenarii de bottom cu divergență bullish aici pe weekly, n-am mai uitat și în live-urile precedente, similar cum ai avut în 2021, uite-le aici în regiunea asta, ai și sub 200 moving average pe care o vedem aici, unde e nivel de acumulare. Acum, eu cred că bottom-ul poate să fie atins în zona 1 și de ce avem 3 zonele astea, imediat vă explic imediat ca să fie pe înțelesul tuturor pentru Bitcoin, dacă investim în Bitcoin, nu mai investim în Bitcoin, unde, când și ce. Da? Aici. Și ce cred că urmează până în
până în 2032. Ok, ce cred că urmează pentru Bitcoin până în 2032. Da, bun. Cred că bottom-ul va fi format aici. Din punctul meu de vedere ar putea să fie mai devreme de octombrie decât, să zicem, așteptarea a pieței a octombrie aici, dar ar putea să fie spre zona respectivă, că e octombrie, că e 3 luni mai devreme sau mai târziu, rămâne de văzut. Ciclul de 4 ani, oricum ăștia vor zice că a fost din nou la virgulă același lucru, ok? Dacă e acum, dacă e așa. Bun. Probabilitatea mea, în proporție de 50-60%, e că bottom-ul se va forma aici, între zona asta de 50.000 și zona de unde e în momentul de față 60.000. Ai văzut că prețul ăla de 53.000 era relevant. Așa. Acum, Bitcoin a suferit foarte tare, așa, căderile astea pe care le-am văzut aici, cu un selling pressure foarte mare nemai văzut istoric în ceea ce înseamnă Bitcoin, deoarece vând și instituționalii de data asta. Întrebarea e dacă tu trebuie să acumulezi nivelul ăsta sau nu. Pentru mine, hai să începem cu pentru mine, eu nu acumulez regiunea asta de aici, chiar dacă cred că bottom-ul e aici. De ce? Am în continuare 40% din poziția luată la 21.000. Adică am un average pe Bitcoin aici. În continuare am 60%, nu 40, 60% din poziția de Bitcoin de aici. Deci nu mă interesează să acumulez aici, ok? Pe poziția de Bitcoin, că nici nu vreau să măresc procentajul din portofelul de bază pe Bitcoin, doar ce e suficient în momentul de față ce am, ok? Acum, tu dacă vrei să-ți mărești procentajul din portofoliu pe Bitcoin, dacă vrei să faci o restructurare a portofoliului, adică să ai Bitcoin pe primul loc sau pe locul 2 sau așa, asta e prima zonă în care, da, n-aș aștepta regiunile astea de aici în niciun caz și imediat vorbim și despre ele, regiunea 2 și regiunea 3 aici, apoi ce înseamnă pentru Bitcoin overall, dacă lovește aici subsolul, dacă lovește aici sau aici, ce cred eu că se întâmplă, ok? Pentru Bitcoin. De aici. De ce? Dominanța e foarte importantă în tot jocul ăsta. Da. Bun, deci dacă ne uităm la scenariul 1 aici pentru BTC, ai aici dacă, să zicem, vrei să-ți restructurezi portofoliul, n-ai Bitcoin, asta e prima zonă, nu aș aștepta, inclusiv 59.000 aș lua, inclusiv 60.000 aș lua, inclusiv 65.000 aș lua, inclusiv 53, 50, 40, asta e regiunea 1 pentru Bitcoin și aș lua-o, n-aș aștepta-o. De ce? Mulți au așteptat, țineți cont că eram aici împreună în berul ăsta și am luat Bitcoin începând de aici, de la 30.000, da, de la 30.000 până la 15 inclusiv. Regiunea asta de aici am tot cumpărat și am tot cumpărat în 3-4 zone, aici pentru Bitcoin. Mulți au vândut pe aici, au zis facem o treabă și cumpărăm la 12.000, cumpărăm la 9.000, cumpărăm la 4.000, cumpărăm la 5.000, că noi suntem șmecheri. Și uite că nu s-a întâmplat, a venit aici la 15.000 și te-a lăsat cu ochii în soare și n-ai mai luat Bitcoin sau ai luat la 32.000 sau ai luat la 64.000 sau tot așa, sau n-ai mai luat deloc, ok? Pentru Bitcoin. De asta, istoric nu e bine să aștepți dacă vrei să deții Bitcoin. Aici e prima regiune. Acum, dacă ai 1000 de unități, nu le bagi pe toate, bagi 20 de unități aici. Și aștept să vezi mai departe, nu ca sfat financiar, asta aș face eu, da? Apoi ai partea a doua. Ai partea a doua pe care o vezi aici. Partea a doua vine între 31 și 29.000. De ce nu e și regiunea asta de aici? Ok, ai zice. Istoric nu are, dacă te uiți aici, da, nu are această zonă prea multă relevanță, 39-40.000. Nu are istoric prea mare relevanță. Ai avut aici un pic, după ce ai spart regiunea asta, ai avut un pic de a te tranzacționa aici, dar în rest te-ai dus direct, odată ce ai spart 30.000, te-ai dus direct la 73, se poate vedea, direct aici. De ce 30.000 are relevanță? Păi 30.000 a fost suportul din 2021 odată și a fost suport încă o dată aici în 2022, înainte să-ți capitulezi în regiunea a doua, în regiunea a treia, în regiunea asta de aici despre care vorbim imediat. Deci realist vorbind, dacă Bitcoin pică sub 50.000, realist vorbind, 30.000 e următoarea zonă. M-ar interesa să o cumpăr, da. Aici m-ar interesa să cumpăr eu personal Bitcoin în regiunea a doua, dacă se întâmplă la 31.000. Are sens dacă Bitcoin se duce pe urmă la 200.000, îmi face un 10x, risc, recompensă, decent. Dacă Bitcoin de aici la 20.000 de unde am media se duce la 200.000, îmi face un 10x, pot să măresc din 20.000 în 25.000, de exemplu, media pe Bitcoin, dacă vreau să iau de aici. Deci asta e a doua zonă. Acum tu poți să-ți faci mai multe interese, faci la 50, poate vrei să-ți faci și la 40, poți să-ți faci și la 30, deci în 10 în 10.000. Dacă vrei așa. Da, din punctul meu de vedere, nu prea mai e nimic, o dată ce pică sub 50, nu mai e nimic până aici, până la regiunea de 31.000. De sigur, a treia zonă, aici, deci asta dacă are un procentaj de 50-60%, hai să-i dăm 60% în cazul ăsta pentru un bottom aici, structural, având în vedere sentimentul și toate cele. Vedem dacă mai capitulează până la 53, 51, 50, vom vedea. Nu pare că iulie e luna asta în care va capitula neapărat în regiunea asta de aici. Așa, dar 60%. Acum 30% ai și acest scenariu. Okay? Există 30% pentru asta.
30% pentru zona 2, adică 31.000. Nu e exclus. De ce? Păi am mai văzut mai devreme. Dacă avem același bear market ca în trecut, chiar mai bun. Aici la 32.000 minus 74%. Nu e nimic wow pentru Bitcoin. Ar fi ceva wow să se ducă înapoi aici. Ar fi 83. Ar fi mult mai mult decât cu corecția pe care am avut-o în acest bear. De aici, din regiunea asta. Ceea ce nu cred că se va întâmpla. Să vedem din nou 20.000 pentru Bitcoin. Dar dacă s-a întâmplat, va avea repercursiuni grave. Inclusiv 31.000 va avea repercursiuni mai grave pentru Bitcoin în următorii 5-6 ani de zile. Acum, astăzi nivelurile 30% și aici ai 10%. Okay? 10% probabilitate. Probabilitate. Okay. Probabilitatea bună de bate mie aici, a doua 30% erogioasă și 3 la aici. Pe ce merg eu? Mereu v-am zis, nu știu ca ăștia de pe internet, dacă Bitcoin scade sub fac, așa, mereu vă dau 10 probabilitatea mea personală în ceea ce înseamnă bottom. 60% aici, în regiunea asta, după ce văd în piață. Okay? În regiunea asta, după ce văd pe unde sunt indicatorii și tot ce ne-am uitat până acum. Nu e final de capitulare, având în vedere că încă ai mai văzut câțiva indicatori care nu ți-au dat încă semnalul ăla super mare de capitulare magic. Poate în iulie faci asta și pe urmă în august capitulezi și gata. Apoi stai în lateral o perioadă până când faci o mutare. Acum, ce cred că se va întâmpla pe Bitcoin și de ce? Chiar dacă ciclul de 4 ani va veni cu un bottom în octombrie, cu toate că nu cred, dar dacă va veni în octombrie și toată lumea va fi entuziasmată să cumpere, e o probabilitate mare, dacă mă întreb pe mine, ca Bitcoin să facă un range în următorii 5-6 ani în lateral. Ce înseamnă asta? Înseamnă să facă un ETH, exact. Să facă un ETH din 2025 până în 2030, habar n-am. Și să facă asta. De aici, vă arăt imediat graficul ETH. De aici să vină să facă mutări de genul ăsta. 2027, eu știu, merge înapoi spre all-time high sau se duce până la 93.100.000 în 2027, regiunea asta de aici, apoi din nou corectează în 78.000. Urmă poate vine înapoi aici în 2028 când trebuia să fie topul, vine înapoi în 53 și spune bottom, pe urmă în 2028-2029 se întoarce din nou aici, poate face un all-time high fake în 2028 pe ciclu de 4 ani în 130.000 și stă în lateral aici, ceea ce orice asset matur face, mai devreme sau mai târziu, o perioadă lungă de timp, stă în lateral până în 2030-2031, până când în sfârșit își găsește o urcare. Asta e pe scenariul 1. Deci scenariul 1 pe care îl văd eu și asta se reduce la dominanță, după cum am vorbit mai devreme și imediat să ne întoarcem pe ea. Aici Bitcoin ar putea să facă asta. Aici. Și aș fi șocat absolut deloc. Am un plan, renunț dacă face asta Bitcoin aici? Absolut deloc. O să țin până când Bitcoin o să spargă range-ul, să se ducă la 200, 300, 400, 500 la 2030, 2032, whatever, ok, în regiunea asta de aici. Dacă ăsta e bottom-ul, probabilitatea mea e asta, ok, să se întâmple. Acum pe ciclu de 4 ani normal v-am zis, dacă ăsta e bottom-ul și ciclul de 4 ani se desfășoară similar, 200.000, 260, 300.000 ar putea să fie următoarele targeturi pentru Bitcoin. Acum, ce fac eu? Nu concret, ca să vă zic concret. Concret. Pe scenariul meu propriu zis. Dacă Bitcoin se întoarce din regiunea asta de aici și chiar e bottom în range-ul ăsta, odată ce vine peste 100.000 din nou, voi mai vinde 10% aici. Ok, în regiunea asta. Asta mă va duce cu o vânzare totală din poziția de Bitcoin de 50%. Ok, dacă repetă ciclul de 4 ani și nu mai vine pullback-ul aici, în regiunea asta, rămân cu 50% și vând la 200, la 270, la 300.000, la cât zic ăștia pe ciclul de 4 ani, acolo vând și eu. Ok, nu e niciun fel de problemă. Acum, dacă vând 10% aici și sunt 10 la 50% ieșit sau mai vând 20% aici, rămâne de văzut peste 100.000. Dacă îmi face un pullback înapoi în regiunea de sub 60.000, voi lua înapoi poziția respectivă. Ok? Din nou, dacă se întoarce aici, probabil voi mai vinde încă o dată și tot așa. Adică chop, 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 chop. Chop, chop, chop. Dar nu voi vinde mai mult de 60% din poziția de Bitcoin în tot chopul ăsta, pentru că întotdeauna există probabilitate să se ducă direct la 200.000 sau 300.000 și atunci vreau să am niște Bitcoin în spate. Okay? Bun. Acum, dacă Bitcoin, hai să o luăm așa, da? Deci asta e probabilitatea pe care eu o cred cu Bitcoin Chop, scenariul ETH. Bitcoin scenariul ETH, eu cred că asta se va întâmpla. Adică, dacă observ și aici la ETH, da? ETH, nu cred că avem timp să ne uităm la ETH, dar poate data viitoare îl vom analiza similar ca pe Bitcoin. Îl voi face zile viitoare pe Patreon și în live viitor vă voi prezenta. Da? Dar, dacă ne uităm la Bitcoin același lucru, la ETH, da? Vedem aici ciclul din 2018, a venit sub el, ți-a capitulat aici sub nivelul ăsta, un pic, și apoi a început ciopul, a început ciopul și încă ești în ciop, în nivelul ăsta, ți-a făcut un fake all-time high aici, ceva ce n-ai fi crezut în 2021 și momentan te afli în 2026.
Adică la 5 ani aici de așa ceva, da? Bun, cam asta aș vedea pentru BTC. Dacă bottom-ul e aici, unde cred eu că este, adică nivelul ăsta. Și din nou aș mai putea vedea un fake all-time high, similar cum ai văzut la ETH, adică pe la 130, poate un pic mai sus în regiunea asta până în 2028, se poate. Se poate aici pentru BTC. Deci dacă capitularea e aici, unde cred eu, în range-ul ăsta, cam ăsta e scenariu, având în vedere că te-ai întors în 2021, te-ai întors la topul ăsta de aici, similar cum s-a întors ETH la 2017, adică sub el. Ai venit aici cu capitularea și încă o dată te-ai întors aici la ea. În nivelul ăsta, aici fiind o regiune de bull, aici fiind o regiune de bear, ok? Te-ai întors din nou la regiunea din 2021, cum s-a întors ETH și în 2017. Okay, bun. Toate drumurile duc spre o maturizare a acestui asset mai laterală, așa. Bun, acum, dacă vine scenariul 2, da? Dacă vine scenariul 2 aici, dacă vine al doilea scenariu și Bitcoin se tranzează la 30.000 și vine în 30.000 și pune bottom-ul în 30.000, păi atunci, cel mai probabil, dacă bottom-ul este la 30.000, Bitcoin o să facă un range care ar putea să fie între 70 sau poate chiar 100 și 30, o perioadă de timp. Adică asta. Ar putea să facă, dacă vine aici, ar putea să facă asta. Bam, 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 bam. O perioadă mai lungă de timp, adică de genul ăsta. Ulterior tot probabil va evada, dar va sta mult mai jos, într-un range mult mai jos. Acum va sta probabil până în 100.000, ok? Hai să zicem așa, până în 100.000. Scenariul 2, Bitcoin probabil va oscila între 30.000 și 100.000 vreo 5 ani. Așa, scenariul 3, care ar fi o capitulare în nivelul ăsta de aici, de 16.000, 20.000. Îmi punem așa, scenariul din 2017, topul din 2017 la 19.000. E improbabil? Nu, am zis că e 10%, cam aia ar fi probabilitatea, 10%. Nu știu, cred că era alt grafic. Așa, gata. Bun. 10% probabilitate aici. Dacă vine în scenariul al treilea, adică vine în scenariul al treilea aici, probabil Bitcoin de la 20.000 va sta între 20.000 și 60.000 ceva timp, ok? Ceva timp. Și nu va muri nimeni. Probabil Sailor va mai capitula, instituționalii vor acumula, vor manipula și tot așa. Ce? Aurul n-a făcut asta? Hai să ne uităm la aur, ok? Hai să ne uităm la aur. Cu cât un asset are capitalizare mai mare, cu atât se pot întâmpla multe lucruri nocive. Multe lucruri nocive de manipulare a unei piețe. Și ne referim la asta, desigur. De aici, da. Poate vedea, s-a la 44%, care e echivalentul a unui Bitcoin mult mai jos, având în vedere capitalizarea. După cum vezi aici, l-am mai arătat 2011, a capitulat 2015 și apoi până când a făcut un all-time high a fost 2023. Vreo 7-8 ani de zile în care a stat în lateral. Și aici ai fi zis Power la fel. Mamă, să vezi ce se duce, face, drege, nu? Același lucru. Sau aici, în care a avut cicluri foarte exponențiale în sus. Aici a stat o lungă perioadă în lateral, dar nu putem să luăm neapărat în calcul. Aici nu era internetul. Dar aici era. Din 2011 până în 2024 se poate observa ce traiectorie a avut. Va face și Bitcoin asta la un moment dat? Absolut. Putem să vedem că ăsta a stat. Cât a stat? Sub regiunea de... Deci dacă ăsta e Bitcoin, de exemplu, sub regiunea de 1512-1600 a stat din 2013 până în 2020. Deci vreo 7 ani de zile. Asta a fost vreo 7 ani de zile. 7 ani de zile aici în care ăsta a reacumulat range-ul ăsta, ok? În regiunea asta. Cu cât un asset vine în maturizare, cu atât se pot dubla ciclurile, poți să ai mai larg distanța. Facem și despre ETH data viitoare, că nu prea mai avem timp. Am vorbit despre Bitcoin mai îndelungat, dar cumva ce ne arată că scenariul ăsta ar fi mai plauzibil este dominanța. Este dominanța aici. Ce ți arată dominanța într-o paritate cu Bitcoin care ar putea să facă un chop aici? Ți-ar arăta faptul că cealaltă piață ar putea în timpul ăsta să facă o mutare de genul acesta, adică cu dominanța înapoi aici, până în 2028, abarna. În range-ul ăsta să ai un suport la 50%, să ai un suport la 47%. E prima dată în istorie când dominanța este aici, în momentul în care un bear market, să zicem, începe. În care un bear market este la început, dominanța este într-un top, ok, local. Și asta mi se pare, doamnelor și domnilor, cheia pentru ce urmează pe Bitcoin, adică cel mai probabil un bottom cu un chop. În timp ce ai o probabilitate bună că de îndată ce investitorii își dau seama că acest asset e range bound o perioadă largă de timp,
lichiditatea din zona asta să mai iasă și să intre în zona de altcoin-uri. Acum nu vă entuziasmați prea tare, deoarece probabil nu vor fi multe care vor lua lichiditate de la Bitcoin și vor performa mai bine decât Bitcoin, dar vor fi. Eu zic că în ciclul dintre 2026 și 2030-2032, multe altcoin-uri vor bate Bitcoin. Va bate Bitcoin ca nivel de performanță. Și am o chestie pe care vreau să vă zic și m-am gândit la ea de ceva timp. Dacă vreți ca criptomonedele să supraviețuiască overall, Bitcoin trebuie să moară. Acum, Bitcoin trebuie să moară de tot, îți dai seama, poate să moară într-un range cum a murit și ETH de genul ăsta, o perioadă de timp. Dar ca Bitcoin, ca altcoin-urile și ca toată zona de cripto să mai aibă o șansă, Bitcoin trebuie să moară. Și ca Bitcoin să supraviețuiască, desigur, Saylor și el trebuie să moară, într-un fel sau altul. Nu neapărat per se să moară Saylor. Și lucrurile pe care Saylor le-a făcut în jurul ecosistemului de Bitcoin. Deosebire de Lee, care a făcut mult mai bine pe ETH, Saylor atârnă în momentul de față foarte grav. Foarte greu. Acum că mai dă el un pic din Bitcoin e un început, dar nu e suficient pentru a lăsa Bitcoin din nou să-și facă un ciclu foarte mare de urcare. Ok. Ca în cazurile precedente. Dar probabil de îndată ce piața își va da seama de treaba asta, își va orienta lichiditatea în alte zone. Ok? Și atunci vom vedea. Plus, dacă mai vin și reglementări, oricum deja manipulările altcoin, Bitcoin, mai greu de făcut pentru că nu mai e lichiditate în ele. Nu mai există utilizatori să le mai cumpere, nu mai există dorință, nu mai există nimic. Din nou te duce cu ideea asta, te duce cu ideea că mai repede ai vrea un ciclu de altcoin season într-o perioadă de chop, de bull market pe Bitcoin, care să nu se întâmple data asta față de altcoin-uri, așa. Și cu o dominanță care pentru prima dată în istorie să spice, zicem, la un final de bear market de genul ăsta pentru Bitcoin și Bitcoin să nu sugă lichiditate, ci să o pierdă. Okay? Eu zic că are un sens destul de bun, dar istoria desigur ne va spune asta. V-am spus și poziționarea mea. În următorul live vom vorbi și despre ETH și ce cred că se va întâmpla cu ETH. Și cu toată cealaltă zonă de criptomonede. Nu cred că altcoin-ul va veni pe toate, dar cred că se va întâmpla pe unele alese și alea cel mai probabil vor duce această dominanță care e într-o formațiune de top pentru prima dată în istorie într-o regiune de bear market final aici, într-o regiune de top. În niciun caz într-o regiune de bottom, ok? Și atunci ai putea avea lucruri diferite. Și atunci ai putea zice, ok, da, ciclul de 4 ani pe Bitcoin poate se întâmplă, dar mult mai prost decât în cazurile precedente și aici ai avut chestii diferite în ceea ce înseamnă ciclul de 4 ani. Mai rapid Bitcoin all-time high, mai puțină urcare și toate cele. Data asta poți să ai un chop de genul ăsta cu un lateral o perioadă de timp, cu un fake all-time high și cu mai multă lichiditate poate în altă zonă. Cam asta. Din tot ce am experimentat pe cripto din 2016 până în prezent, asta cred că va urma în ceea ce înseamnă cripto. Se simte diferit și cred că unele lucruri sunt diferite în ceea ce înseamnă cripto de data asta față de cazurile precedente, dar desigur istoria ne va spune. Nu pun toate coșurile într-o singură analiză după cum ați văzut. Dacă ciclul de 4 ani se repetă, Bitcoin se duce la 300.000, Doamne ajută, dar dacă se duce acolo, probabil altcoin-urile din nou vor avea o performanță foarte majoră, deoarece v-am arătat că lichiditatea e restrânsă, adică nu mai ești în 2020 ca să ai pentru toată piața același lucru, deci altcoin probabil vor muri. Din perspectiva asta, dacă Bitcoin se face la 2, 3, 4, 500 de mii, mai realist e ca Bitcoin să stea în lateral 5, 6, 7, 8 ani de zile, în timp ce altcoin-urile să strângă lichiditate, să-și facă niște raliuri și apoi lichiditatea aia să întoarcă înapoi în Bitcoin la un moment dat, în timp când Bitcoin își va relua ciclurile necesare. Similar cum a făcut și aurul de atâta timp în piețe, când a urcat acțiunile, a sublichiditatea din acțiuni, a urcat și tot așa. Okay? Piețele au ciclicitate. Faptul că Bitcoin nu se mai atașează de macro, din nou este un red flag pentru Bitcoin, pentru că până acum a mers destul de aproape de zona de macro și de zona de lichiditate, iar macro e posibil să se stingă din 2027-2028 încolo. Din nou un alt lucru la care trebuie să contemplați la nivel de lichiditate, ok, pentru Bitcoin și pentru următorul ciclu de 4 ani. Piața cripto nu e moartă, e chiar foarte interesantă, chiar dacă participanții sunt din ce în ce mai puțini. Acum este nivelul în care vreți să vă formați un portofoliu, nu în regiunea de bull market. Acum te uiți la ce ar putea, să zicem, veni în următoarea perioadă, te uiți la ce crede majoritatea
Fur și de la majoritate un pic, dar ține cont că în proporție foarte mare majoritatea greșește de cele mai multe ori la nivel de ce urmează pe orice piață financiară. Deci gândește și la asta și încearcă să vezi și să-ți poziționezi riscul pe ce crezi că urmează la nivel de ciclicitate. Dacă crezi în ciclu de 4 ani în proporție de 60-80%, bagă 60-80% pe chestia aia, restul bagă pe invers, adică poate nu se întâmplă chestia respectivă. Dacă crezi că scenariul meu în care Bitcoin va sta range bound, bagă un pic mai puțin în Bitcoin, dar nu de tot, adică nu deloc, așa, bagă poate ca mine, cum am eu în momentul de față Bitcoin pe locul 2 în portofoliu la nivel de procentaj și Ethereum pe primul loc și pe urmă ai putea avea reacția respectivă. Deci toate cele. O să vă mai arăt mai multe lucruri când facem ETH, analiză, și când o să ne uităm ETH și în paritate cu dominanța, dar v-am dat un mic preview de ce dominanța este cheia față de ciclurile precedente. Deci mulți actori din piață nu se uită foarte atent la nivel de dominanță, că dominanța este la un top în această zonă de bear față de cazurile precedente. Ok? Bun. Bun, am zis într-o săptămână, am zis ce cred. Cred că Bitcoin va avea un raliu în iulie și vom vedea retestarea la 55 MA. Aici, dar în continuare urșii sunt în control, e destul de clar aici. Urșii sunt în control, dar v-am arătat această candelă 55 MA, această candelă destul de similară pentru Bitcoin. Probabil va mai sta un pic în range-ul ăsta și ulterior, pe termen scurt, vei avea un raliu pe la 62.000, poate 65.000, rămâne de văzut și apoi dacă ăsta se transformă într-un raliu chiar spre 200 moving average pe vară, undeva spre 75.000. Ok, pentru BTC. Da, asta e analiza pentru Bitcoin. Ne uităm și la UST.de rapid. Pierdem deja o repriză din match. Nici nu știu ce se întâmplă. Ne uităm imediat să vedem. Ia să vedem. 0-0 presupun. Ia, uite mă. Chiar 0-0. Sunt șocat, da dreptul. Dar Senegalul e mai bună, vă zic eu. Am simțit ceva la meciul ăsta. Bun. Deci, în concluzie, BTC mai scade sau începe urcarea? MC, my point. Dacă aș ști exact, mi-aș băga casa. Dacă aș ști exact. Eu ți-am zis procentual ce cred și cred că am fost destul de clar că din punctul meu de vedere aici este bottom-ul între regiunea de 58 și regiunea de 53-52 give or take pentru BTC pe zona asta de bear. Dar dacă aș ști exact, mi-aș băga casa, mi-aș face credit de milioane și aș da aici long cu 1000x pentru Bitcoin în range-ul ăsta. Nu știu, ok? Nu știu. Am o analiză pe care îmi bazez investițiile, am un portofoliu foarte vizibil de mulți ani de zile pe care poți să-l urmărești în secțiunea de Patreon, dar l-am zis și aici de fiecare dată și de ce dețin de fiecare dată, adică am și prețuri medii, am tot ce are un investitor cât de cât transparent, ok? Cât de cât transparent în ceea ce înseamnă investițiile. Am și pe acțiuni pe care tot în regiunea de Patreon o îl poți găsi. Ai și reducere pe secțiunea respectivă unde poți să găsești multe lucruri interesante. Dar ca idee asta e. Ca idee asta este la nivel de Bitcoin și cu un raliu spre 2027, final de 2026-2027, a dat cineva gol. Senegalul, fiți atenți aici că a băgat o nație. Bun. Iar pe termen scurt am zis, pe termen scurt probabil asta e o capcană întinsă pentru urși aici, pe urmă vom vedea un bounce pe termen scurt în următoarele săptămâni. Deci rămâne ideea cu un bottom structural pentru Bitcoin aici până pe 5-6 iulie la nivel de Bitcoin. Bun. Am să ne uităm și la USDT.de. Am stat foarte aplicat în live-ul ăsta. Dacă vă place, aveți aici desigur butonul de like, îl puteți apăsa aici, rapid. Nu renunțați la cripto, mi se pare mult mai interesant acum și o să fiți mult mai răsplătiți în viitor la nivel de randamente dacă vă repoziționați portofoliul și faceți lucrurile corect. Aveți toate lucrurile în secțiunea de descriere, v-am zis să aveți Bybit-ul aici, aveți Patreon, Content Premium 50% printre cele mai mari comunități de investiții din România, puteți găsi aici. Teza mea pentru 2026-2021, tot în Patreon o găsiți cu ce dețin și ce vreau să dețin și cum îmi construiesc portofoliu pentru următoarea perioadă și pe ce pariez, dar v-am zis-o și vouă aici. Aveți VPN mega discount 72%, investiții în acțiuni ETF-uri pe Toro și desigur aveți portofel Ledger Trezor și toate cele aici pe care le puteți cumpăra. Instagram, dați un follow, TikTok, aveți Discord, toate cele.
Vom intra desigur și aici să vedem ce se întâmplă pe piață, vom face o analiză, intrați pe danielniță.ro, vă pun danielniță.ro pe chat imediat, aici, rapid și imediat mergem la UST.de. UST.de îți dă același scenariu, adică își dă un scenariu de bottom pentru cripto și top pentru USDT.de. După cum se poate vedea, range-urile astea, plecând din 2022, nu cred că vor fi așa ușor de spart aici. De asta cred că în iulie vine un relief în ceea ce înseamnă Bitcoin, care poate să țină și în august, vom vedea. Hai să vedem întâi bounce-ul și apoi vom analiza aici. Dar din nou ești la un nivel în care poți să te gândești că da, un relief pentru BTC nu e departe, care ar putea veni cu un 8.35 în dominanță sau poate chiar 7.5. Aici din regiunile astea istorice de a forma, să zicem, un top pe USDT.de, care e destul de extins din punctul meu de vedere. La Ethereum deja oricum n-am mai făcut un nou minim aici și interesant. Ai avut un volum destul de mare pe Bitfinex de capitulare aici, nu mare, da, destul. ETH, USD. Așa, dacă ne uităm pe Coinbase, interesant că Bitcoin a făcut un nou minim spre deosebire de Ether, care n-a mai făcut un nou minim. Am văzut și asta în trecut la această paritate, de obicei e pozitiv, numai că dacă e să-ți confirme asta, vrei o urcare peste regiunea de 1700, destul de clar aici, să ne-ți supărat, dar 1700 și atunci da, probabil ăsta a fost dublu bottom aici, despre care oricum am mai discutat și în live-urile precedente, și apoi o urcare în 2000 chiar în ceea ce înseamnă ETH, 1943, poate chiar 2000 regiunea asta deja. Trebuie să-ți confirme zona asta de bat. Și asta desigur reflectă și faptul că, după cum observi, mergea strategia pe care din nou tot pe Patreon o găsești. Ai făcut aici un dump destul de mare. Prima zonă de short era 21 EMA sau un pic peste 21 EMA, care venea la 1800, după cum se poate vedea, și apoi a picat, ai mai retestat odată aici, deci ai mai dat o posibilitate. Aici poți să te mai gândești încă o dată, dar ține cont că dacă vrei să repeți strategia încă o dată, mai bine aștept să-ți mai facă un nou minim spre 1300 ca apoi să-l shortezi din nou la 21 EMA care e în cădere. Okay? De fiecare dată când retestezi regiunea asta, încrederea e mai mică aici. Dar pentru a-ți schimba trendul, 1700 rămâne relevant, îți închide peste 21 EMA și apoi ai cele două targeturi în zona superioară. Cum arată RSI aici? Constructiv. Ai un minim în urcare aici pentru RSI, la fel și pentru preț cât de cât, aproape de o divergență bearish aici între cele două, după cum vezi, destul de aproape. E o divergență, dar nu atât de vizibilă. Dacă ăsta era un pic mai jos și se făcea un nou minim, avea o divergență bună. Arată constructiv aici pentru o urcare în regiunea superioară. Deci pe ăsta și stocasticul arată cât de cât bine pe daily și MACD-ul arată bine pe daily, aproape de recross aici, ceea ce îmi place, deoarece asta ar fi o invalidare. Dacă ar fi ceva extra bullish aici pentru ETH pe termen scurt, pe daily ar fi această invalidare a acestui cross aici. Foarte bine. Înseamnă că ai cumpărători în range-urile astea. Frumos. Concluzia, cred că va testa spre 1700, în dacă sparge range-ul ăsta ca pe durata verii să-l vezi înapoi la 1943-2000. Weekly-ul ne poate arăta pe ETH asta, pe RSI-ul din nou vine într-o regiune de capitulare, ține că n-a fost de multe ori aici, a fost în 2018 și în 2022 și acum vrea din nou range-ul ăsta de aici, deci din nou este despre o capitulare a prețului. Dacă te uiți la ETH USD pe stocastic, la fel, regiunea de bottom. Dacă te uiți pe MACD, cel mai frumos lucru aici ar fi din nou să-ți invalideze crossul ăsta și nu poate să-l facă decât dacă urcă peste 1700. La nivel de EMA-uri pe weekly ai spațiu de manevră, 1800, chiar 2000, deci ai putea pe durata verii să vezi niște mutări de genul ăsta. Acum, la nivel de capitulări, oricum o să mai vorbim și live-ul viitor, săptămâna viitoare, 1284-1300 și desigur regiunea asta de aici de 1079 ar mai putea fi următoarele zone relevante. Dacă vine, să zicem, o capitulare mai gravă, ai sub 1000 un pic, dar cred eu că mulți participanți vor da rage quit sub 1000, dar eu cred că va fi o oportunitate masivă dacă se va întâmpla acolo. Din nou, nu cred că o vom vedea, dar dacă se întâmplă, voi fi acolo să cumpăr. Nimic nu mă va face să vând poziția de ETH. Absolut nimic. Mergem cu ea, sau de fapt merg cu ea la 0. Ok? Bun, ETH BTC și ăsta dă semnale pentru un potențial bottom pe vară și asta de aici, deci rămâne aceeași analiză din punctul ăsta de vedere.
Restul le vedem data viitoare. Facem un mic overview și vă las. La Solana nici asta nu-i departe de un bottom aici. Ați văzut că Ansem și-a făcut monede și a tras lichiditatea din nou din zona Solana. De obicei nu se termină bine chestii de genul ăsta, dar și asta pare că are ceva lichiditate să împingă un pic mai sus în perioada viitoare. Hai să vedem cum arată piețele. danielniță.ro, intrați și discutăm, vedem, analizăm. Dacă ne uităm pe zona de cripto, avem verde, 2 trilioane ținem bine pe acest bear market, ceea ce este grozav de văzut. Volumele un pic în urcare pe această urcare cât de cât decent, dominanța BTC-ului în continuare sus și dominanța ETH urcă și ea un pic. Prețurile le-am văzut mai devreme, Hyperliquid suferă un pic aici, dar orice peste $50 la Hyperliquid mi se pare acumulare foarte bună pentru un nou leg up. Ori sub 50 structural un pic mai slab, dar peste 50 reacumulare macro. Suntem în extrem fear, deci dacă vrei să te gândești la a investi în zona de cripto, nu cred că e o perioadă rea, dar te duci și faci acest chestionar aici și vezi ce poți să-ți permiți. Faci chestionarul de risc, faci chestionarul de risc pe acțiuni și vezi ce-ți permiți aici la nivel de investiții. Este absolut gratuit, îți faci doar cont, te loghezi cu Google și poți să ai acces la tot acest dashboard care poate să-ți dea multe informații. Bun. Azi dăm la acțiune. Acțiunile un pic pe roșu, 7485 pentru S&P, Nasdaq cum mai rău, 29.808, nu știm ce s-a întâmplat acolo, dar rău. SpaceX după ce a avut ceva urcări foarte rău, 769, nu plecăm până când ne uităm și la Circle, aurul 4038 și petrolul aici minus 1,99, uite-l sub 70. Felicitări pentru cei care au shortat petrolul, inclusiv eu, mi-a făcut profitabilitate bună. Bun. Dacă ne uităm individual imediat, ne uităm și individual, dar ne uităm săptămâna asta la unemployment rate, care tot pe la 4,3 este așteptat. Nu cred că vom vedea surpriza, asta va fi mâine, deoarece pe 4 iulie este închisă bursa, pentru că 4 iulie este ziua Americii, după cum știm, independența, da? Dacă ne uităm aici, veți vedea în timp real datele dacă vreți să le vedeți mâine după ora 3:30 ora României. Următorul FOMC pe 29 la ora 21. Frică pentru acțiuni, dar mai rău pe cripto. Dacă mergem la un overview pe cripto, am și transpirat în flash că dură în continuare mare. Memecore-ul, care aproape s-a dus la 0, v-am zis să stați departe de el și uite că din nou a avut o capitulare foarte urâtă, acum urcă un pic. Deoarece sunt aceiași care îl manipulează. Morpho, vom vedea, Morpho interesant aici peste 2 la pe radar, peste $2, 9%, ADA urcă și ea un pic, XLM, LIT, Jito, VET, Pengu, un pic urcare 0,061, Feciu sub 20 de cenți aici, ULD pe corecție, ne interesează mai mult 7 zile, ETH și pe verde pe 7 zile, spre osebire de Bitcoin care e pe roșu. Pe 30 de zile mai rău ETH, după cum se poate vedea pe monthly, minus 19 versus ETH minus 16. Deci monthly în continuare slab, dar asta poate să ducă la urcare. ETH, și apropo, are 3 trimestre pe minus la rând, ceea ce nu s-a mai întâmplat niciodată și o să vă arăt când ajungem la secțiunea de știri imediat. La acțiuni. Bun. Bun, dacă ne uităm aici rapid pe acțiuni, semiconductorii, Micron, AMD-ul, Intel-ul foarte slabi, Nvidia, 197 rămâne targetul la 190, spre osebire de Amazon, Google, se duce din lichiditatea de aici, se duce undeva spre Big 7-8. Microsoft, Amazon, Tesla, așa bine, Google, Apple, Meta, o zi foarte bună. Astăzi nu văzusem ce știri ceva, văzusem, dar n-am fost neapărat atent la Meta, ziceți voi pe chat dacă ați văzut de ce crește Meta, încă o am în portofoliu și performează bine. Netflix-ul și el pe plus, consumul aici destul de slab. Bun, vă puteți face și portofoliu în fiecare luni la secțiunea de update. Găsiți acest puls al pieței, foarte ușor de citit, vă ia câteva minute, îl citiți de sus până în jos, vedeți ce așteptări aveți și avem pentru piață în săptămâna asta și cum să vă poziționați. Îl găsiți și pe cel premium în care arăt anumite poziții pe care vreau să le tranzacționez în Patreon tot în fiecare luni. Ok, bun. Mergem mai departe și mergem la secțiunea de știri rapid și ne uităm așa. Ethereum lansează o organizație dedicată adopției instituționale. Aici se poate observa de ce vor să aibă o colaborare mai bună cu cei din instituții și au format asta. Cine a format-o a ajutat foarte mult Bitmine și alte organizații. Sharplink, Bitmine și Joseph Lubin, cofondatorul Ethereum. Bullish pentru ETH, din nou partea Ethereum e intactă la nivel de unde ar putea merge în viitor la nivel de utilitate. Intact.
Și asta nu o să mă facă să plec niciodată, având în vedere că asta tot crește la nivel de utility. Da, v-am zis de Kevin Warsh, nu mai reliefăm, nu mai reluăm, că n-are rost. Ethereum închide 3 trimestre consecutive pe minus. Puteți să le găsiți și voi toate știrile la stațiunea de știri. Aici se poate observa trimestru 4, 1 și 2, 28%, 29%, 24%. Urât, urât. Absolut urât, absolut urât. Aici, oriunde ai fi cumpărat, erai aici, dacă ai fi cumpărat în Q4, minus 28, dacă mai ai fi cumpărat în Q1, minus 29, dacă mai ai fi cumpărat în Q2, minus 24. Absolut urât, dar astea sunt perioadele de bear și perioadele în care dacă îți place un asset, îl iei la discount. Capitularea investitorilor Ethereum atinge un nivel nemai întâlnit de 6 ani. Din nou, asta nu poate să fie decât bullish, altceva nu poți să te gândești la faptul că lumea capitulează pe capete decât bullish aici, nimeni nu mai are încredere, la toate postările Ethereum nu mai crește, deci e absolut. Dacă te uiți aici la unde crede lumea că merge mai jos sau mai sus, în 69% cred că mergem mai jos. Cumva s-a inversat din ce am văzut anul trecut. Bun, deci dacă ne uităm aici, supply-ul în profit e la un nivel de la ultimii 6 ani. Trump raportează venituri de 635 de milioane de dolari. Aici, din vânzarea de monede și NFT-uri, se poate observa, măcar cineva trebuie să facă bani, nu? Și în aceste piețe manipulate. Și Clarity Act-ul, RIP, se poate vedea doar 38% șanse să treacă anul ăsta. Din nou, nu este grozav, dacă nu trece un Clarity Act aici, ar trebui să treacă cât mai rapid pentru o claritate și pentru ca banii mai mari să intre și mai agresiv. Marea Britanie reduce costurile pentru emitenții de stablecoin și se distanțează de modelul MiCA. Bine, și asta e știrea pe care voiam să vă și arăt. Aici, războiul stablecoin-urilor, Coinbase, BlackRock lansează o nouă monedă stabilă, USD. Aici se poate vedea, o să fie împărțită pe mai multe chain-uri, pe Ethereum, pe Arbitrum, pe Base, pe Solana, pe mai multe. Rămâne de văzut care cum. Dar vom vedea, dar e un top of crypto, ceea ce e destul de bine. Acum, implicațiile pentru Circle au fost destul de mari și întrebarea e dacă mai acumulez. Absolut. Asta de-abia așteptam neapărat să pice sub regiunea asta de aici. Momentan nu, dar e foarte posibil dacă se duce spre 55-50 să iau o primă poziție aici, deoarece cred că vine spre o regiune de capitulare. Ulterior, desigur, l-aș vrea pe unde vreau în prima dată, când s-a oprit aici în 51, adică la regiunea de 30 aici ar fi următoarea zonă pentru Circle. Dar nu cred că Circle va muri, cred că e la fel cum vedem 15.000 de layer 1-uri, acum toată lumea concurează pentru un stablecoin aici și cred că în final vor rămâne 2-3, ok? Între care USDC-ul va rămâne foarte, foarte relevant. Da, bun. Altceva, Strategy poate începe să vândă Bitcoin, am mai zis-o și pe asta, se poate vedea. Compania, cum se mai crezea, a anunțat lansarea unui Bitcoin Monetization Program care îi permite să monetizeze până la 1,25 milioane de dolari din deținerea sale de Bitcoin pentru a finanța operațiunile și a-și consolida rezerva în dolari. Deci, hopa, tropa, Sailor de înapoi. Pe unde mai e STRC-ul? Cred că a făcut un bounce, deoarece a și crescut la 12% dobânda. Da. A făcut un bounce major de la 71 până în regiunea de 88, da, o să fie greu să-și reia peg-ul la 100, eu cred că poate să revină pe la 93, da, mai sus un pic mai greu. Și MicroStrategy a avut aici un bounce. Sailor nu o să dea faliment atât de repede cum crede lumea. Ok, și am mai zis asta. Din păcate, că dacă ar fi dat faliment ca FTX, era mult mai bine pentru Bitcoin acum. Dar n-are cum să dea faliment până în 2030-2032, foarte complicat. Numai dacă Bitcoin se tranzacționează pe la 10.000, dar e greu să-l duci pe acolo. Dar dacă te uiți la MSTR, da, 84-71 ăsta erau singurele zone în care puteai să te aștepți la un bounce de aici, da, totuși poate să meargă până la 112 tot berișe. Ăsta tot de shortat e și cred că o să-l pun în raportul viitor din Patron pentru shortat. Vedem pe unde și cum, dar probabil o să-l shortez dacă face un bounce în regiunile astea superioare. Bun, l-am acaparat și pe astea, am crezut că facem un live mai scurt, dar uite că n-a fost, iar SpaceX intră în Nasdaq, momentan SpaceX, SPCX, l-am shortat, am luat profit, am mâncat, momentan aștept din nou oportunitate aici. Vă reamintesc, în secțiunea de Patreon, toate trade-urile mele în timp real, la secțiunea Live Trading sunt anunțate și tot istoricul din 2022 până în prezent. Da.
Dacă vreți să vă uitați și să intrați. Dacă ne uităm aici, 157. O candelă foarte rea, s-a dus până în 171, ceea ce ziceam că e o posibilitate să-l vedem la 171, poate chiar un pic mai sus la 177, regiunea asta de aici, dar n-arată structural bine. Long, numai dacă urcă peste 176, dar nu mă uit la longuri, după cum v-am zis. Mă uit din nou să văd dacă poate înapoi la 205, din nou voi shorta cu 10.000 de mâini zona asta de aici. Din nou, nu e sfat financiar, asta o să fac eu. O să shortez din nou range-ul ăsta de aici, ok? În câteva zone, cum am făcut și data trecută când am shortat 205 până în 225 și am luat profit aici, în regiunile astea. Foarte frumos, ok? Momentan nu mă interesează. La nivel de macro acumulare, sub 100 îi dăm drum. Până atunci așteptăm să vedem ce mai face Elonelu. Momentan nu prea multe. Vom vedea cu ce mai vine în perioada viitoare, dacă mai vine cu ceva, dacă nu mai vine. Bun, am văzut că erau niște super chat-uri aici, ne uităm imediat. Și apoi cred că încheiem cu niște acțiuni și am plecat, vă las cu a doua repriză la meci. Bun. Ce crezi că se întâmplă cu cripto în perioada viitoare dacă piețele bursiere și AI corectează? Cripto e la pământ plus căderile din bursă. Nu înseamnă neapărat că dacă bursa scade, cripto va avea aceeași reacție. De ce? Cripto cumva reacționează înainte, asta ca să știi. Dar nu te aștepta la o mega corecție din secțiunea bursieră, adică o mega corecție, nu știu, cu S&P-ul sub 6.000, poți să ai o corecție normală, cum ai mai avut și în trecut. Asta nu înseamnă că dacă corectează bursa vreo 20%, Bitcoin ia încă 60%. Nu. După cum ai observat, ai o discrepanță între Bitcoin și celelalte piețe financiare din diferite motive pe care le-am tot discutat. Așa. Dar dacă bursa cade, nu cred că o să fie chiar bine pentru Bitcoin, nu, în niciun caz nu cred că o să aibă o super mega reacție dacă nu e o cădere de recesiune. Dacă e o cădere de recesiune, adică o cădere masivă pe niște date economice vraiște sau pe niște ceva conflicte care duc la o recesiune, atunci da. Dar nu se preconizează asta pentru că te-am mai explicat, ori și momentan nu o să facă mari mutări în politica monetară. Și asta îți mai dă un span de 9 luni, un an de stabilitate în ceea ce înseamnă piața bursieră, ok? Deci da, nu cred că dacă piața bursieră are o corecție, Bitcoin va avea super mega corecție, mai ales că deja a corectat foarte puternic și pozițiile de short încep să se strângă aici. Ok, ceea ce înseamnă Bitcoin în range-urile astea și mai rapid găsești o urcare în primă fază. Bun. Cam atât pentru astăzi, cam atât la nivel de analize. Poate ne mai uităm un pic la acțiuni să vedem ce se întâmplă aici. Petrolul am văzut că s-a dus rapid în jos. Coinbase. Coinbase-ul sub 100, momentan încă nu e acolo, dar probabil va face bounce. Meta, bine, dar tot slabă, sub 720 de distribuție. Aici, purul își revine un pic, dar vom vedea dacă se duce până în 7. Moderna a atins targetul pe care l-am reliefat de ceva timp, de când era pe la 56, a atins primul 69, următorul 75. Aici, dacă poate un pic mai sus. Sofiu, ok, începe. Aici era, și am și reliefat câteva shorturi foarte bune aici pentru Sofi. Dar încearcă să arate din ce în ce mai interesant la o reacumulare. Dar încă nu cred până când nu urcă peste nivelul de vreo 21.7. Adică până acolo tot cred că până la urmă vei mai avea niște corecții. Dar e de urmărit în spectru speculativ dacă se întoarce spre 12-10. La nivel de acumulare macro. Argintul s-a dus și ăsta, v-am și zis, shortul din 88 s-a dus rapid până în 63, aici e nivel de bottom pentru el, la fel și aurul, nivel de bottom, orice sub 3920, din punctul meu de vedere va avea un bounce mai major aici. DXY vine la o rezistență până în 102, deci poți să te gândești la o rezistență în regiunea asta. S&P-ul un pic bearish. Hai să ne uităm, nu e atât de bearish, nu e, a închis un pic la final de program 0,2 aici, dar e un pic sub presiune, cred că mai sub presiune e Nasdaq-ul. Aici care arată un pic mai distribuție pentru o continuare a corecției, nu știu, spre 28.000, poate una mai mare spre 27, dar nu mă aștept la o corecție super mare acum de la bursă. Iar Oracle în continuare bearish și în continuare mențin targetul pe la 118 și apoi 99 și SpaceX-ul nu e acum de cumpărat, ok. Bun,
Dacă ne uităm la petrol, petrolul are, să zicem, ceva de long aici. Da, dacă ar fi un long, desigur ar fi până în 69 pe Brent. Un pic sub 70 dacă ar fi zonă de long structural, cu un stop 68 tight sau dacă vrei să-i dai timp 65, dacă vrei să-i dai timp și mai mult 61, depinde și cu cât tranzacționezi pe leverage aici. Da, în mare parte aici pe la un suport. Aș lua long de aici? Mai repede îl shortez pe un bounce înapoi, dacă se duce, nu știu, înapoi și închide 85, îl shortez pe aici sau la 93 îl shortez pe aici. În regiunea asta. Dar dacă știi să-i dai long de aici și nu ești greedy, ar putea avea un bounce într-o lună, cam ceva de genul ăsta. Cu poate Trump care mai face niște mutări pe Iran după ce se termină campionatul mondial. Grâu spre un bottom aici, dar după cum vezi poate să ia o perioadă lungă de timp, iar gazul natural probabil va da înapoi în perioada viitoare, înapoi spre 2,93. La restul ne-am cam uitat, altceva nu prea mai avem aici, U10 astea urcă un pic, dar nu e nimic să zicem structural de văzut altceva. Bun, cam atât, deci concluzia, termen scurt bounce, vom vedea până unde duce și apoi vedem ce se întâmplă mai departe. V-am și reliefat ce cred despre bottom și toate cele. Vă las, ne auzim în următorul, ținem legătura Instagram Real Daniel Niță, Patreon, cea mai mare comunitate de finance, printre cele mai mari din România. Puteți să dați și follow, puteți să și vă abonați, aveți și reducere 50% dacă vreți, aveți și videouri chiar în secțiunea de YouTube pe care le puteți debloca, aveți și videouri din trecut gratis pe care le puteți vedea, inclusiv live-ul ăsta îl puteți relua, este absolut gratuit pentru comunitate, puteți să faceți cont pe danielniță.ro, aveți dashboard-ul absolut gratuit, urmăriți-mă, v-am zis, pe X Real Daniel Niță, urmăriți-mă pe Instagram Real Daniel Niță, dați pe Discord. Aveți și acolo toată comunitatea în secțiunea de Discord și ținem aproape. Știu că toată lumea e foarte negativistă, eu personal nu sunt în ceea ce înseamnă viitorul zonei de criptomonede. Clar că poate să dureze un pic mai mult, să zicem, decât era așteptat la nivel de reacumulări, dar nu cred că piața este moartă, ci cred că este într-o zonă de oportunitate destul de mare pentru termen lung. Pentru cine, să zicem, are răbdarea necesară și dorința necesară să continue în zona de investiții, să-și mărească, să zicem, portofoliul de monede sau să și-l restructureze după caz. Ținem aproape, zic că vin și vremuri mai bune, inclusiv pentru cripto, având în vedere că am fost călcați de tren de multă vreme. Cred că o să vină o perioadă destul de bună și pentru cripto în viitor, dar după cum se prefigurează, mai durează un pic. Bun. Stay safe, much love, ne auzim în următorul.